A creat condiții egale pentru fiecare candidații la interpretarea orașului de primărie, astfel încât fiecare, nu știu, un mesaj, câteva puncte din programul dumneavoastră să ajungă la cetățeni, la alegători. La dezbaterea de astăzi, am invitat pe toți cei 10 candidați înscriși în cursă. La această oră avem prezenți pe 8 dintre ei, 2 probabil sunt în drum. Și pentru început o să fac prezentarea celor care sunt, ca mai apoi să putem să ne introducem în cursa de baterie. Deci tot din stânga în dreapta, ce cu Dumitru Mărșarecu, Partidul Comuniștilor de Republica Moldova, domnul Mihai Dorosicenco, vă rog să vă prezentați. De la blocul Leanc. Nu e Leanc, blocul. De la blocul electoral, da. Ireonora Rusu, candidat independent. Alexandru Zolotov, candidat independent. Domnul Alexei Armașu, Partidul Liberal Democrat din Moldova. Domnul Vladimir Balbadie, Partidul Democrat din Moldova. Domnul Nicolae Dragi, Partidul Socialiștilor din Republica Moldova. Domnul Dumitru Simon, Partidul Liberal. Vrem să vă... nu ca... preîntâmpină, că aceste dezbateri vor fi înregistrate video cu perspectiva de a deplasa pe site-ul nostru, site-ul de altfel, care se numește esmeier.md, astfel încât și ceilalți care nu au avut posibilitatea sau nu au putut să vină la dezbateri să aibă, să le poată funcționa și să facă anumite concluzii. Și atunci putem începe, dacă domnul Balaban nu ne-a sunat. Mai sunat și asta? Am amintit. Aș putea 5 minute la școală. Nu mai ești. Eu știind că aveți puțin timp la dispoziție, timpul dumneavoastră este foarte puțin de accesibile. O să încercăm să facem chestia asta mai operativ. Pentru început vreau să tragem la sorți ca să... să nu fie ceva... Ordinea de a răspunde la întrebări. Deci o să începem... Prima întrebare o să începem de la domnul Orgeanenco, de la stânga la dreapta. A doua întrebare începem de la domnul Ghintru și tot așa e. O să... câte întrebări, o să fie o rotație. Să nu mai tragem la sos sau cum facem? Ce mai trebuie? Cred că așa e ficat. Se poate, nu ce mai chemiești. Așadar, Cornin. Bun ceas, da. Bun ceas, bun. Dumneavoastră, ce mai trebuie. Care ce și cu mine, da? Da. Bun, întrebarea este pentru toți tot una, da? Începeți dumneavoastră. Ca să fie o... Sincer, o întrebare. Programul, da? Nu, eu vă spun întrebarea. Dumneavoastră nu aveți așa. Nu este un examen, dar eu cred că dumneavoastră deja sunteți să aveți să răspunzi pentru fiecare întrebare, pentru că deja ați avut întâlniri cu alegătorii, cu cetățenii orășelului, dar vă spun că... Ați să aibă răspunsul la ta întrebare. Mă rog, îți place nu asta, îți place nu asta. Nu dați la s-ați răspuns, nu v-ați părăți. Merită și o problemă. Așa, în viziunea dumneavoastră, care sunt cele trei probleme esențiale, foarte importante, nu atât de importante, dar vulnerabile pentru Orășelul Trâmbulet, pe care credeți că atunci când veți veni în această funcție, veți reuși să le soluționați. Trei probleme majore. Străzile asfaltate neînjate și luminate și aprăcânare cu apă potabilă și în regim non-stop și de oraș Crăzăva. Există trei tipuri. Asfaltarea neînjate, luminarea și aprăcânare cu apă potabilă. Îmi facem direct. Aceștia trei. Domnul Părțiceanu? Eu aș adăuga la ce le spuse domnul Dumitrencă, transportul public local organizat în oraș,
și construcția unei porțiuni de trotuar de la strada Ștefan cel Mare până la grădinița Spicșor. Când a fost asfaltată această porțiune de drum, nu știu din care considerente, sau de lipsă finanțe, sau a fost scăpat de vedere, dar e o problemă acută pentru populația, mai ales pentru tineri de familii care au copii la grădiniță. Și, bineînțeles, că și luminarea, reparația spre dumneavoastră. De punctul meu de vedere, cele mai grave probleme și cele mai urgente care trebuie făcut acum, prin plan, proiecte investiții, în toate domeniile absolut, aflatate domenii. Doi, asigurarea unui viitor intelectual a copilașului nostru, fie grădinița, fie liceu, fie școală, fie școală de artă, nu contează. Iar punctul 3, care este susținerea părinților bunilor noștri sau celor care în pătrat socială, adică ajutare mai multare. Eu așa. Deci prima problemă, o să pot de cea mai importantă, că nu una din cele mai importante, amenajarea drumului și, în primul rând, spațiilor vieță între oraș. Se cunoască că e oraș și raion sau, dacă să spun, centru raional, care e mobilizat cu iarnă mai mare decât noi. A doilea punct care l-aș pune, amenajarea unui trotuar sau avarea trotuarului, de la Bolbăceanu până la spitalul raional, cu singurul motiv că care conduce automobilul spre drum viitor. Merge mereu cărucioare pe partea carosabilă și, adică e foarte mare problemă, Doamne, ferește de cineva din altul. Adică o să fie numai rău. Am să două, în al doilea. Deci copiii, da, copiii sunt viitorul nostru. De ajuns la un viitor comun, în primul și primul rând, alimentarea pentru grădinițe, să nu fie făcută, adică la scoasă la licitație după principiul cine dă cel mai ieftin preț, dar cine dă cea mai calitativă producție la un preț accesibil. Domnul Alexei, așa. Bună ziua la toți. Eu ce vreau să vă spun. În primul rând, într-adevăr, sunt de acord cu construcția și reabilitarea viaductului și a sistemului de canalizare. O întrebare foarte serioasă pentru orășelul Crivulieni și satele Bucurincea și Zvolânceni. Construcția și reparația drumurilor. O întrebare foarte serioasă, după cum eu cunosc, o apartamentele în oraș și eu văd un punct foarte important pentru a ține tineretul, pentru reprofilarea căminilor, arealelor încăpie care sunt lăsate și nu-i niciun gospodar să dărâme, să fărâme, ca să le reprofilăm în apartament pentru tineret, ca să-i ținem alături noi și să aibă un trăit. Noi avem problemă cu casa care o cunoaște, care s-a dat nu de mult în exploatare și diferite plângeri, diferite vorbi că dat la cealaltă, ori de dat nu la cealaltă. Eu s-o pot că apartamentul trebuie la toți. Și noi trebuie să vrem să îndeplinim ca să nu fie probleme în orășel. Eu am 5 proiecte care eu văd cum să fie orășelul Crivulieni pe viitor. La proiect mai revenim. Domnul Vladimir. Eu vreau să spun așa că întrebarea de ce trebuie să țină probleme, poate este chiar corectă. Pentru că la ziua de astăzi, la oraș Crivulieni, problemele sunt mai multe, majore. Ați fiu de acord cu plana și canalizarea, pentru că trebuie să construiți și făcut până la tatăl. Ați fiu de acord cu asfaltarea drumului, ați fiu de acord cu ce și să spun acum, dar ar vrea să spun un singur lucru, că cu părintele meu astăzi, o mare parte din copiii la instituții preșcolari nu frecventează grădinițele. Deci e în educație copiilor, începând cei care trebuie să trecem la facultatea grădiniță, consider că, în afară de ce ce este aici, numai decât de procurat vitrajul necesar pentru grădinițe, există 5 grupe la grădinița peste acolo, de cumpărat plătocul de ingerie, de sielă, tot ce trebuiește acolo, de făcut o reparație în acele încăpiri care sunt astăzi acolo, dar până în toamnă, cine va fi ales primar,
să fie imposibil ca copiii care nu sunt antrenați la adăugăță, la grădiniță, să fie ambasați pe acolo. Pentru că posibilități sunt. Iată, da, este cu restul. Întrebările sunt, probleme sunt pus în medienii și părere de rău, să spunem așa, că cei ce au fost bun, fiindu-le. Ne făcând ce își trebuiește în fiecare zi, au ajuns astfel de un dezastru, care necesită mai multe investiții decât ar fi fost dacă noi le menținem într-o ordine normală, până la urmă. Domnule Colegi, grație. Eu pot să spun aici în tot până mai, dar pot să mai dau foarte puțin. Eu la problemă văd locul de treabă, locul de muncă, de mă rășat. Cum? Eu nu pot spune ce, dar problema este. A doilea spune că, de aia vreau să spun domnul Armașul, în componență că mării că vrem mai între și saltul Zongeni. În lasă situație, că natalitatea orășelui mică, adesea câți cotulași sunt în Zongeni și n-au nici o... Deci n-aș vorbi că e în componența primăriei Creuleni. Parcă e undeva din Africa, sau și așa. M-aș opri la inundația orașului. Partea să intra din oraș, din mulți ani. Prima ploaie, mă știu dacă la ei s-a fost mai de unul. Îneacă, îneacă, tăzi. Tată, duci până la spital. Domnul Brațfer, comentarii. Scot, lași cu prezentul, trei puncte. Și ultima întrebare, dar, ultima întrebare. Prețul sugerat la apă, neapropie malul metrului și așa trebuie să ridicăm. Comisia, nu care voi să vă aduceți aminte, a lucrat în primărie, a lucrat și nu a scos la capă. Cu așa preț. De acord. Domnul Dumitru Simon. Bun, sumedenia de probleme, de întrebări ridicate de cetățenii primăriei Creuleni, le grupez, practic, în trei priorități principale, care ar trebui să fie ocupe pe starea publică locală, în primul primar. Prima, acces la rețeaua de acveduct și canalizare pentru toți cetățenii din teritoriul primării, incluzând și satele respective. Drumuri reparate și străzi iluminate. Doi, amenajarea spațiilor verzi și a terenului neutilizat pentru copii tot teritoriul primăriei și în satele respective, unde nici n-au lăsat pentru copii. Conlucrare cu agenții economici din teritoriu în direcția deschiderii noilor locuri din muncă și întăririi bazei fiscale a primăriei, deoarece se merg la autofinanțare primăriei și trebuie lucrat și în direcția asta. Și susținerea instituțională a tinerilor din teritoriu pentru a-și porni careva afaceri în domeniul business-ului micului nostru. Asta. Bine. A doua întrebare, tot dacă mă lasă mai cer, pentru că sunteți cel care începe șerul de răspunsul pentru întrebarea a doua. Deci, în cazul în care deveniți primar, ce veți hotărâi, ce probleme veți hotărâi în primele 100 de zile? Admitem, dar trebuie 100 de zile, să străie drumul și la aproape jumătate. Ce poate să reușească un primar în 100 de zile? În prima 100 de zile, dar nu vreau de ești cum o desfaci, dar totuși, eu consider primul lucru care l-aș face, dacă voi fi ales, întâi să fac cunoștință cu cele lucruri bune efectuate la moment și care nu sunt puse la sfârșit, din către actuala conducere, pentru că tot ce e bun trebuie prelungit mai departe. Și trebuie finalizat. De asemenea, împreună cu consilierii locali, aș analiza toate propunerile și toate întrebările ridicate de alegători și le-aș grupa, inclusându-le într-un plan de măsuri, într-un plan strategic, dezvoltarea orașului și a satelor respective, perioada de 4 ani a mandatului care a fi dat de alegători. Și în baza acestui plan strategic, măsuri perspective de acum, își va organiza lucrul mai departe administrarea publică locală, în direcția scrierii proiectelor, atragerii investițiilor și rezolvării problemelor care le-am enumerat în prioritățile expuse la prima întrebare. Domnul Coleg, i-aș spune prelungirea la programul care
Actualmente sunt de comandă cu domnul Nișuc, mai departe, pentru că sunt lucruri foarte bune. Mergi de programare, trebuie să proiectare, lucruri foarte durabil, sunt consistor. Sunt proiecte astăzi la domnul Nișuc, care vă zic de lucruri. Merg mai departe. A doilea, eu nu sunt de acord cu cuvântul ăsta, platformă, poate și eu platformă de gunoi sau nu știu cum să... Trebuie să devin tente și populația solistă, adică pe care înainte, la cază, dacă trebuie să vin, de la un cuvânt. Eu aș vrea să îndemn toți populații întrebările, pentru că nu poți să-i hotărăști semnul toate întrebările. Ce să așa solistă, nu de pus în primul loc, și așa și echipă, că e echipă să trebuie, nu primarul. Primarul ăștia... Da, echipă. Echipă și banii. Banii? Bani? Domnul Palade. În primul rând, din vreo sute de zile, la prima ședință ordinară după instituire, vă zic că e frecventat în planul de dezvoltare socioeconomică a orașului, într-o situație probleme de arzătoare, care și-a dat acolo, fiindcă dacă nu ori să fie pus în planul acesta, nu poți să te adresăm nici după un grant, nici după să mergi cu un proiect, nimic. Dar în primul rând, trebuie frecventat să fie planificat de planul. Eu de acolo vreau să fie. Reparația străzilor, urgent, de făcut, pentru că sunt străzi care, dacă ajungem la timpul iarnă, ar fi foarte mai nevoios de traficul rutier și iluminarea străzilor. Și consider că totuși trebuie luat măsuri foarte rapide pentru pregătirea instituțiilor care sunt în subordine primării pentru sezonul de iarnă. Pentru că eu, o spune, nu știm în munte, vreau, în vineș, trebuie să fie privatizat sarea de ajutere și cazanerii ăștia și ești pregătit de înăuntru, toată ați tot se convine, e o chestiune foarte, foarte serioasă. Și pe lungirea, eu sunt de acord că o să fie oportunitatea din loc, pe lungirea acele chestiuni, deja care sunt în Tirol, și mai sunt departe, asta fără doar și poate. Nu știu că a dat doar în papă. De fapt, faptul că noi suntem în anotimpul de vară, eu primul cibet, acum anotimpuist, în primele sute de zile, eu aș face reprofilarea parcului, reconstrucția parcului Eminescu, reanimarea plajei orășenești, unde avem nevoie acum, la momentul de față, vorbim de 100 de zile, unde ar să iei căldură. Și altă întrebare care eu văd, eu aș scoate toți stufarii de pe drumul central, toți stufarii, și aș pregăti pentru că în toamnă, când ar fi timpul mai rece, să mănăm iarbă, să facem tot ca să facem problema prășitului și prăjitului în toată ziua bruienilor din pe drum. Să facem, să mănăm iarbă toate drumurile, să facem gazoane și, într-adevăr, că asta să fie 5-6 ani înainte, dar nu să prășim în toată ziua, cum și repet o dată, să prăjim și toate femeile de cum o să fie pe toată vremea. Ei au altceva de lucru, au ce să ocupa. Eu cred că în primele ar fi bine, ca cum a spus, parcul și plajă. Gazoanele tot trebuie să fie îngrijite. Gazoanele trebuie să fie îngrijite. Dacă ați înțeles, eu am spus că gazoanele acum și nu scot, de făcut, temperatura nu se poate semna teabă. Dar de pregătit pentru semna, dar ca să fricau un gazon, ca să iei seama, ca să-l păstrezi, e mai ușor decât în toată ziua să prășești. Acolo, dacă le pus de două ori pe lună, și le-ai udat, asta e foarte bine și e, să vedeți că de frumos să se ieși pe o perioadă foarte lungă. Deci, în primul rând, dacă voi fi ales, aș adresa un mesaj de mulțumire pentru toți cei care mi-au acordat încredere pentru a ajunge la un punct de primar. Al doilea lucru ce aș face, identificarea problemelor și priorităților lor, adică suntem, avem un consiliu, din consiliu o să fac parte consilier din diferite partide. Fiecare a avut careva număr de voturi. Înseamnă că trebuie și au avut oamenii, cetățenii au avut încredere în ei. Înseamnă că trebuie de identificat de făcut pentru tot orașul, nu pentru fiecare în parte. Sau eu sunt de la PDM, sau eu sunt la comunism, asta, hai să facem doar problemele. Suntem fi aleșii orășenilor și cetățenilor. Și asta trebuie de clarificat, de identificat problemele, în comun, de rezolvat. Mulțumesc.
consiliu normal că merg din casă în casă împreună cu consilierii, fac cunoștință cu populația din Triunei, află probleme reale, cum a fost și cu semnăturile și le știu deja majoritatea, dar mai sunt încă, le înregistrez conform legii, în baza cererii, după care mă întorc înapoi cu consilierii și aplecăm proiecte și merg pe bază de peste. În baza problemei rezolvăm, să vedem ce mai departe. Unul la mână, doi, neapărat merg la instituțiile ce aparțin din partea primării, cum ar fi grădinița, iar județe, școlii, și vedem și acolo care e problemă. Pentru copilașii noștri, trebuie susținut, în toate momentele, preț să se schimbă. Cam asta îmi propun în prima supraviziune. Domnul Mihai Bărăsigea. Eu și-am înțeles că dacă merge vorba de problemele care urmează să-i puși pe rol în primele 100 de zile, înseamnă că acestea trebuie să facă parte din acele probleme cu care lumea se confruntă de mult și așteaptă o soluționare ca să ne urgem. Acestea ar fi, în primul rând, o parte din probleme care deja au fost abordate, și anume extinderea grupelor în, la grădinița Mesteacănu. A doua problemă ar fi organizarea transportului public în Crimlin. Și a treia problemă, cea mai arzătoare, ar fi redirecționarea apelor pluviale care se scurg din partea de deal a orașului și de fiecare dată inundează orășeul Crimlin. Și o a patra problemă, dacă s-o aș confirma problema plajei, fiindcă sezonul estival începe, demarează și oamenii trebuie să o odihnească în condiții normale și de zi. Dacă aș avea voință, nu știu care s-o vorbim. Acum am putea să faci și chiar cu alegeri. Practic m-a să-i dat. Deci văd că e echipa puternică, lumea nu. Eu văd dacă știi primărie, și este potențial pentru a forma echipa nouă a primăriei, servicii de spăniciturate și așa mai departe. Să făiesc cu viziuni foarte bune. Nu v-ați părat așa. Asta e clar, prima subzire, prima ședință, stila a doua, ședință până a doua, ședință, scătești plan strategic pentru dezvoltare programul primarului și consiliul ăsta pentru următorii 4 ani. Noi, nu vă spărați, eu din timp nu promit, că prima subzire, că facem din Triuleni, nu știu că... Dar nu știu la cere, da? Nu trebuie cu sistemul, cam cea... Unica promit că va fi acest program și va fi inclus toate, cum am spus, prevalența cazului alegătorilor. Unica propun, promit și eu fiecare an, la dare de seama, mă la către alegătorii, ați vă dare de seama pe aceste puncte. Așa. Mulțumim și tot dumneavoastră știți cea de părere în plecare. Întrebarea răspunde la următorul. Considerați că primăria Crimlin este afectată de corupție și care sunt problemele pentru soluționarea cărora oamenii cetățenii ar fi gata să dea orice? Mă nu știu, eu să fac specialitatea de nu vorbesc de prezumție. Eu dacă am fapt contente, sunt organe, se ți pune plângerea, toate ședințe consiliu sunt publici, orice persoană poate are drept să vii, să plătești cu la ședință, să asculte, să strâne viziunea lui, a lor adică, fără a avea drept la orice scurție. Eu, de exemplu, dacă drept oameni la primărie, eu prima și fac, noi clar că n-ați face privizia cele 4 ani și s-o curați și s-o făcuturi, noi facem de la 0 și mergem înainte. Dacă e și brățărie, și e prin principiu pierzi eu pentru mai mare. Cât de mărți înainte? Este grupul meu. Asta. Bineînțeles că eu nu am dreptul să pun note, să dau aprecieri activității primăriei, dar una mă îngrijorează. Începând din anii 2000 încoace, parcursul a 15 ani, niciun primar nu a fost realist pentru 2 mandate. Aceasta e despre care v-a luat vorbești. În cazul dacă eu voi fi ales în funcție de primar, m-aș trebui să desfășor o activitate totalmente transparentă.
В первую очередь наши страны, Касино, Примес, Дечизи и Урусингур. Интралдой аренды, наши страны, Сену, Инкей, Нечуфил, Транзакции, Ярыш и Урусингур. Для фикари даты аж институт у комиссии НМОД АДХОК, пентфикари каза парки. Și m-aș trebui să implic un mai mare cerc de oameni în soluționarea acestor probleme, inclusiv și încheierea tranzacțiilor cu antreprenorii, ca să fie un proces transparent totalmente, să nu fie bănuieli de dilapidare a surselor bănești. Poate informa de fiecare dată o comisie din vreo 5-7 membri, dintre care 3 din componenta Consiliului din diferite fracțiuni, 2 specialiști în domeniul respectiv din cadrul altor servicii, 2 persoane din cadrul primăriei și eu m-aș trebui în genie să mă abțin de la votare, să nu am drept de vot. În cadrul acestui nu numim cineva care a primit bani. Pur și simplu am spus problemele pentru tot soluționarea cărora unul ar fi în stare să plătească. Adică, da, ca eu... să-și plătească problema, el de bani și eu de atât aș spun că de fiecare dată aș institui o comisie, membrii căreia nu o să-i cunoască nimeni și nu o să-i poată influența și nu o să-i poată cointeresa nimeni, cu nimic. Și numai în ultima zi, când vor fi examinate proiectele propuse pentru licitații sau alt gen de soluționare, numai atunci o să fie cunoscute persoanele de care depinde decizia. Din punctul meu de vedere, primăria nu că este coruptă, cum v-ați exprimat dumneavoastră. Exact, cum ați expus întrebarea. Este afectată de coruptă? Dacă este afectată de coruptă. Așa nu este coruptă, primăria, primăria, este afectată de coruptă. În Republica Moldova, la momentul actual, toată lumea nu are control, trebuie să facă ceva ca să reziste. Din punctul meu de vedere, problema este mentalitatea omului. Deci dacă am schimbat, dacă am dorit să facem o schimbare spre modernism, dacă am dorit toți împreună, credeți-mi că n-ar fi corect. Pur și simplu, omul nu vrea, el stă unde stă și lui convins. S-a dus odată un litru de lapte, o ștampilă și o făcit acasă, omul s-a sănătos, eu s-a rezolvat problema. Nu e normal de față. Normal că nu este normal. Lapte nu e mult rău. Este la urmă, mai sigur eu. Dar, exact. Dacă ar dori, repet, omul, însuși omul care votează, dacă ar înțelege că trebuie să meargă spre schimbare, trebuie să lasă un tânăr care să vină cu idei noi, perspective noi, atât cât pentru viitorul nostru copilaș și atât cât pentru părinții noștri care pur și simplu stau în stagnare. Ei nu știu ce să fac. Asta e problema. Dar de corupt, eu cred că toate instituțiile Republica Moldova sunt corupte. Deci, nu vreau să vorbesc în partea altora, ce a fost, a fost, să răspundă ei. Deci, pentru viitor, vreau exact așa cum noi suntem noi aici, dumneavoastră, ca reprezentanții de la acest proiect, prezența dumneavoastră la fiecare ședință a Consiliului, ca să fie toate ședințele, să fie transparente și prezența cetățenilor, adică care are plăcerea să vină să vadă problema, cum se rezolvă, vor fi bineveniți, slujbe, vor fi deschise. Și m-am, încă o dată, mai repet. Voi chiar aș insista pentru faptul că la fiecare ședință de Consiliu să fiți prezenți. Vă ierte de o cameră. Eu nu pot spune nimic, dacă aveți ceva, aveți dosar penal la poliție.
Însăși, eu gândesc că noi scoatem întrebări din cauză, într-adevăr, cum au spus și colegii, noi trebuie să fim, în primul rând, noi, patrioți a țării, a orășelului. Noi nu ne înaintăm să facem corupție, că ne înaintăm ca să facem reguli. Să facem reguli într-așa fel, că să nu furăm, dar să aducem. Spunem ceea ce îmi trebuie nou. Ca oamenii să-mi spui mulțumim după 4 ani. Și ar fi bine, cum spune domnul Lisnicencu, ca primarul să-l alegem acum și să uităm, să meargă înainte. Dar trebuie să găsim, într-adevăr, un om care să facă reguli pe mai mulți ani. Eu văd în primărie că acum noi jurist, dar asta ar fi numai decât și trebuie, numai decât ca să fie un jurist, ca toate întrebările, toate tenderele, toate achiziții publice care se trec, ca să fie un om priceput în lucru ce spun eu, ca mai departe să n-auzim, ca să fie probleme din cauză și Doamne ferește de cazul de asta. Acum vreau să vedeți ce servicii avem, care verifică, controlează și eu cred că nimeni nu s-a înaintat candidatura ca să facem corupție în orășelul nostru. Asta e problema Moldovei. Noi ne-am învățat vorbindu-o frumos și spunem și corupție, și corupție, și corupție, și corupție. Dar pe părinții de rău, eu aș spune așa, că în primăriul orașului Crăunin deja este comisia care trece toate tenderile pentru procurarea diferitelor materiale, produse alimentare, utilaje, tot este. Se face conform legii. Aș spune altă. Aici o adie dumneavoastră domnul Cristicentu, că noi procurăm uneori, conform legii, la prețurile cele mai mici, unde agenții economici pun în livrare nu produse care produse care ne. Eu chiar m-am întâlnit la vedeța de copii de steagă, mi-a spus Arnăutcă, Hrișcă, îmbalată, și eu cum trebuie de îmbalată, tot o pui important, pe un kilogram, 750 grade. Ce spune asta? Găinile, înghețați care ne duc astăzi acolo, pe scrie 15 kg. Tot cu piață. Și care? 15 kg. În factura fiscală e pus 18 kg. Cu asta de corupție. Dar să începe. Dar asta se întâmplă și în construcție și în alte domenii. Eu mă spun. De aici se începe. Tot. De la mic se începe corupția. De atunci și carne, cum spunem, șoga asta, carne înlăbușită. Vedeți? Termenul expiră peste 2 zile după ce l-a adus. Care este cel de corupție? Cine face avantajul este? De ce primăria, că zice că înregistrează un contract de livrare a produselor alimentare, trebuie să-și adusă pușă la agenția achizițiilor publice și cineva să-ți bată joc cu tine acolo. Eu am trebuit pentru a să-și fi și asta. Când copiii, practic, n-ai fost o săptămână, o luni de zile în trecutem, și tu nu poți să treci la agenție. Că pe 2 zile să și chiar și produsele alimentare care trebuie să fie. Și să luăm producție, îi pune într-o situație foarte delicată. A doua problemă. Spune că e primar. Că primarul niciodată nu e decizie. Primarul, conform legii, este persoană executivă a primăriei orașului. Și el obligat să îndeplinească deciziile Consiliului Local și strict să vadă cum se îndeplinește cheltuielile bugetare. Asta e toată funcția lui. Dar noi cum funcția primarului, să spun deschis astăzi, am vrea că el și ieși Dumnezeu și Iisus Hristos, Sfântul Duh, și tot. Dar nu poate o persoană să fie așa. Eu aș fi de acord ca pe viitor, las fi, și-ar fi foarte bine, mă primar să nu schimbi măcar 2, 3, 4 mandate. Pentru că când începe un lucru și ieșe să alegi mai departe, de-aia s-a format și planul, s-a format și ideea, ai cunoștință, mai ușor treci unele lucruri, dar dacă noi să-i schimbăm în fiecare an și eu sunt de acord, dar noi pleacă și așa, cum am plecat și eu, nu, de bună voință, dar m-am săturat, pentru că trebuie să demonstrez uneori că asta e alb și nu e negru. Dar alții sunt înțeleagă. Asta e negru și așa trebuie să fie. Asta eu consider că în cazul meu, la multe lucruri, e frumos. Ce se livrează? Primul, un certificat de salariu, un certificat despre
cum se cheamă, plățile fiscale care sunt. Un certificat de componența familiei, un certificat de deces și se eliberează în primărie acolo. Și poți să-i mâine în primărie acolo. Chestii, conform la asta, terenul de consiliu, nu primarul, doamna primară. Dar cine semnează? Cine semnează? Semnează președintele Consiliului în ziua aceea că a fost decizia Consiliului. Nu primarul, semnează. Nu, primarul tranzacția încheie, semnează deja contractul. Contractul, dar acum nu proiectă. Eu am avut așa cazuri când la Consiliu spune că eu asta decizie, nu ați văzut, dar nu ați votați. În bază decizie. Înțeles? Nu ați văzut. Așa că tot timpul sunt. Dar cel mai strict, strașnic de asta este altă situație. Când noi nu putem să stăpânăm noi singuri pe noi. Și cel mai strașnic, de altă parte, când din diferite surse, ne depe din prieteni, îți pornești un fapt, ca și o părere a spus cineva, numai să nu facă ce știu să facă fiul tine. Nu e doar Domnul să-i se duce autoritatea pe tare. Dar doar Domnul să-ți primească ceva mai bine ca la mine. De la noi, invidia asta a Moldovenilor, invidia asta a Moldovenilor nu duce la nimic. Și cred că un primar atunci când vine, trebuie să fie pregătit pentru toate. Și zic, mă rog, are și dușman, are și... Da, dar totuși legislația în vigoare astăzi contrarie cu două chestii. Domnul Eu vă spun, legislația în vigoare, administrația publică locală, actele normative, legea, vreau să spun așa, alte legi care vin din codul penal, codul civil, codul administrativ, ele contravin. Una aia s-a făcut o harabagură în legislație, că în viitorul apropiat nu va fi posibil să fie îndreptat. Asta trebuie să lucrezi o echipă de juriști, economiști. Toți jumătate de zile și să vadă tot. Să știți cum să lucru bun. Asta e o problemă aparte. Dacă începem să nu mai cădem. Domnul Bălare, corupția de aici se începe. Da, de aici se începe. De aici, de aici, de aici. De acolo de unde s-a crezut, de acolo. Nu e cea mai bună întrebare că am lăsat un puiaș corupția, dar dacă e pusă, de-am trebuit să discutăm și eu întrebarea asta. Se vede că corupția este și un primul acțiune, cum a spus domnul, a noastră, în țară. Este, vede. Dar nu vine în primară. Cum zice la consilieri. Actuali. Care sunt azi în primăria Creulei. Și vă spun două puncte. Vă spun doamna Ionora. Pământul la Poltava e dat cui dat? De ce cumpără? Acasă mi se bate, dar când dai pământul, mă stai să ai probleme. Păi băieți, luați să spun, da, domnule, mă dai mătă cu pământ. Cu orsori, ieți pământ, cărță, m-am năspărit. Da, m-am năspărit acasă, acasă, bine, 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 de pământ. Nu sună, mai mult. Sună, păi oameni buni. Și nici oameni ce care vin. Și nu-ți cunosc, doamna Mașu, îi cunoaște oameni ce care vin. Și interes. Eu prima dată. Și nu prima dată, dați vinde și a doi și a trebuie în pace. Acasă nu puțin gospodar. E tătă ar trebui, cum am început așa. Consiliul să aibă interes, într-adevăr, să fie în serviciu poporului, dar nu de a nici ce mai rămas. Grup de interes. Dar este cum a spus, cu o achiziție de pâine și de ter. Avem creulești și cartofi și cartofi de aici. Vreau unul din Polonia, prajul lor aici, vor mărare lor aici. Cartofi și cartofi. Da. Hai să-i întrebare. Bine. E clar, pe activitatea sa, cât primarul, cât și Consiliul Local, trebuie să țin cont de prevederile legislației care implementează activitatea administrației publice. Este legea 456 care prevede ședințele Consiliului Local, sunt ședințe publice unde pot participa orice cetățean al localității. Asta e una. A doilea, e clar, nu toți o să participe la cele ședințe și nu toți o să știi ce se hotărăște la ședințele respective. De aceea este acum calculatoare, practic, în 40 de familii, de procente din familiile din oraș au computere, pagina site-ul primăriei, se editează toate hotărârile, nici o problemă. Panoul informațional, unde iarăși ziarul e scurier, unde iarăși poate edita hotărârile care se luptă la... Adică transparență totală să fie în activitatea atât a primarului, cât și activitatea Consiliului Local și atunci se dispare multe din problemele astea. Organele care spune domnul Polistician, adică comisii diferite care se spunează, inclusiv
cele mai mari probleme sunt achiziții publice, ca rog ca problemă să fie undeva la actele este de corupție, numai rezultatul implicării directe cuiva, care așa din autoritate de conducție. Eu spun ceea ce poate fi mai departe, dar voi fi ales, adică lucrurile este nu s-ar nu o să fie implicat nici o comisie către primar, adică să fie dat indicații și sfat. Mulțumim. Și eu dacă vreau nici două cu indicații. Și încă o secundă, încă o secundă. Este legea 158, privire la funcția publică, funcțional public și funcția publică. Acolo, numai pentru un mit al corupției, nu cândva are mitul ori altceva. Acolo este scris așa, că dacă funcționarul public nu mă dă acordul la fraudarea ori falsificarea pe adevărat documente, pe telefon, pe loc, și da, de acord, numai pentru asta eu trebuie să și dacă e liberat din funcție. Și lucrul este să aibă loc. Dar tu nu, dacă și careva de funcționare publici, vă să facă cum asta. Eu nu știu că am până de acasă. Nu am iată informații în primărie. La funcționare primărie. Nu zice ce? Nu. Cadastru, grabă, nu. Primăria nu duce în evidență cadastrală. Deci, în acel context, eu vreau să dau două cuvinte. Chiar dacă să admitem acte de corupție în activitatea primarului, oricum, vina este a Consiliului Local, pentru că el are și dreptul de a controla activitatea primarului, de a controla îndeplinirea deciziilor a Consiliului Orășănesc. Așa și secrete, nu mai știm mă dar ce secrete. Vom lăsa de la rapid, nu, eu tot drumul în garaj, am înțeles. Cum a făcut? Dar am înțeles ce e vorba. Am înțeles. Cine permite? Vă să vin în primul motiv. Dar în primul timp, corupția la noi de când s-a născut copilul și când își termină școala și când lucrează mai departe, s-a dezvoltat corupția. Dar noi astăzi dăm gina pe primarul vinovat. Primarul vinovat. Știți de ce? Consilierii să alerg de popor. Arătați-mi un primar când ați făcut vă ședință cu poporul, slăvăriți că consilierii ăștia nu apără interesul satului, nu apără interesul primarului care logic merge pe o cale dreaptă, dar ei amestec. Nu au făcut nimeni lucru este. Nu au făcut. Nu se fac. Eu mă duc la consilii mai des parte, că nu vă văd pe dumneavoastră, dar eu mă duc ca conducător care sunt plătitori de impozit. Eu plătesc. Și de atât mă duc să văd cum s-a vârf banii aceia. Și am avut o întâlnire, am avut și disperare și vă spun de, dacă domnul Dragnea zice că eu sunt luat acasă, dacă ești fiei, asta e spare și asta e problemă. Ascult-mă, dar spune, trebuie de unitate, dacă este așa semnalul, trebuie disculați de luptat. Dar noi ne temem, ori de dor, de stea noastră ne temem, ori ne temem de, dar rechet nu e, noi e rechetul de stat. Rechet cel de bandit de-am să mântuit, hărăvost în bani. Vă spun, eu nu m-am temut nici în 92, nu mă tem nici în ce am în suflet, ce am în cap, ce am vorbit. Corupția trebuie tot depinde de la noi, chiar de la primărie, chiar dacă primarul văzut că agenția e asta, duci și mâncă toate și ele nu se fie la ceea de două zile, de ce? Arătați un act unde ați întors înapoi pe lucrurile acestea. S-o primim. Nu e o problemă. Nu e scadrat general de informație, dar... Eu gândesc, mă ies și populația trebuie să fie și eu ales. Chiar dacă s-o ales consilierii celor, el gândește că dacă el a venit în primărie, consilierii, el trebuie numai să iei lui un loc de casă, un loc de garaj. Nu. Eu am făcut, eu atâtea probleme le ridic la consilier și vă spun de până ziua de astăzi, eu vreau să le dau degeaba până ziua de astăzi, nu puneți hotărâri. Înțelegi? Nu sunt consilier, dar mă duc. Mă duc eu să, eu plătesc în impozite. Poți vă arăt cât, în tăt anul, 480-400 de mii, eu balaban cu 2 de mii, nu tătul copul, copul de milioane plătesc. Și eu mă duc și din număr și văd unul. Și vreau să-i mai dau fără bani. Și sunt la noi organizații care unul plătește, dar 10 nu plătesc. Iar că eu vreau să spun azi, domnul primar, nu sufere. Spuneți, vă rog, eu ca agent economic înțeleg, din Bucea este așa vând cărnați. Cât plătesc pe unul? Este tot, copul. Nu cât, 2700, 4000 pe an, așa e. Nu, am văzare, 4000 pe an. Da, dar de hran. Știi cât o gândul că a avut chidea asta? 50.000 de lei. În 20. Și aia este 20%, gândeam în 10.000. Gândiți-vă când dați cuiva și cui dați. Și banii ăștia nu vin la noi. 50% din taxa pe valoare adăugată nu vine aici. Dar ies să duce... Nu, eu mă uit în sală. Banii ăștia se duc în alte milioane.
50 de plăceri trebuie aici, eu nu ți-i tete, dar 50, dacă într-o zi s-au vândut 50 de mii, 10 mii, 15 mii la noi, dar nu pe an 4 mii. Are și ocazia odată să... Nu, dați-mi de... Spuneți-mi, vă rog, că noi suntem unii proiectul primar, ar fi poate unul din noi ar fi primar. Lămuriți-mi, vă rog, cum e cel agent economic din orașul Chișinău, vine aici, milioane se duc de bani și ei nu se registrați. Ei trebuie și aici să fie înregistrați, pe pământul nostru. Și dacă știți bine, și năsipul terminal de perinoși. Cu 80 de centimetri nu va se dea, după lege, care eu nu-i spun numărul legii, se dea care omul cumpărat pământul, bogăția lui, dar este statul. Și la noi trebuie să ocupi cineva, stiri, milioane, dar noi nu avem nimic. Dar de unde să avem noi bani în merge, dacă jumate plătesc, jumate nu plătesc? Dacă-i condiții? Domnul Golovan a ridicat o temă foarte interesantă, dar trebuie să înțelegem un singur lucru, că banii aceștia nu vin în bugetul local. Bugetul primăriei se formează din trei componente principale. Impozitul venit din salariu, asta 70%, impozitul funciar, impozitul pe imobil și taxă locală. Și tot nu. Asta va o bine raion și de plăcintre, că acolo dă de ajutor. Nu, mai plătești respectivă. Trebuie să nu încălcăm, ori plecam să ieși de țări. Răză că ce-i spus și 90% taxa valoare adăugată și în bugetul de stat asta. Conform Constituției Republicii, școlile clătinițe sunt aproximat 100% din bugetul de stat. Da, asta e. Asta e normativul. Asta e normativul. Dar restul și de noi. Și ceilalți bani care trebuie să vină. Eu sunt de acord. Ceilalți bani care vine, care le-ai impozit venit din salariu și la este, ei ar trebui să margă la partea socială a orașului. Iată, ne spune, ce lași pe drum, ce-și canalizare, de cele-și drumuri, de cele-și trotuare, de cele-și condiții la clădiniță pentru copii, aici ar trebui să margă. Dar pe noi ne punem noi într-o situație delicată. Vine și îți dă, înainte de formarea bugetului pe anul viitor, îți dă cifre de control. Și s-a pus, și cum mai știi, doamnă Simon, și cunoaște, la prezentul cât, s-a pus suma și fii sănătos, vă zic, tu trebuie să joci dintre asta. Și dacă încă îți mai punești deficit bugetar, de vreo 70-80 de mici, trebuie să te gândești, ca să îndeplinești bugetul, ce trebuie să vinzi vreo 2-3 luni de zile, dacă vinzi și să aduni banii ăștia, ca să... Ca pe urmă și-i vinzi, să-ți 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 vinzi, să De ce mai sunt acum măsuri? De ce sunt acolo Valentina Soare? Dacă acolo îi scris că e vinovată doamna Valentina, fie emoțiile cum au avut o atitudine, de ce o ține asta lucru? De ce dați acum la sfârșit că e vinovată? Noi toți suntem că la vreme n-am văzut că e nu străină. Citiți iară, ca să vedeți dreptă, eu de acord nu sunt oameni să te spun dreptă. Dar eu cine vorba? Este pe impozite acolo. Care el nu le-a spus. Perceptor de scaun. Dar nu știu eu ce e. E contabil, știi? Economist. Genul pe genul ei nu s-a străzit. Genul s-a ocupat. Așa este în ziare. Eu vorbesc ce este în ziare. Nu vorbesc ce a să-i spui Natalia. Eu înțeleg că doamnă s-a ocupat doamnă să mă cunosă și perceptor de scaun. Trecem la întrebarea următoare. Aș vrea să găsește. În timp îi spun. Începem din... Domnul Gheorghe, de acolo începem. Acolo terminatul. Domnul Bărăbanschi face în moderator, domnul. Cum vedeți dezvoltarea în orașul Crivuleni a unei zone turistice, în condițiile în care 6 luni pe an orașul Crivuleni este inundat de fum de la gunoiște care are continuu și emană toxic? Cum scăpăm de această catastrofă ecologică, domnul? De această catastrofă, noi știm cu toții că nu de azi și nu de ieri, de ani, de zile, de acum are mulți ani de intoxicat orașul de fumul de acolo. Care era deși astăzi. Dar atunci când a fost intenția de a... și era posibilitatea de a dus o linie de reciclare a gunoiilor aici, unii concurenți electorali la alegerile trecute, făceau zâmburi mari, și din cauza lor, practic, vine și de reciclarea gunoiului, s-o duci și construiește astăzi în Coșnița, dar nu în Crivuleni.
Добре, Сергій, я достатньо QRL. Ну, я не речував, да гарно. Ну, булькацу мовити. Ну, нас було нормально, де гарно. Eu spun pe ce și o fost de cum da, eu spun și o fost. Dar acum trebuie numai decât de văzut ori prin fondul ecologic, ori de adresa alte investiții, de găsit alte linii de creditare, de nu știu ce, dar trebuie investiții pentru a fi o linie de reciclare, o linie de buzin, în parte, portuța de linie la Arunga, de reciclare de noiul. Și tot noiul care se acumulează și se transportează din Căiuleni, el, în primul rând, aici, de amenajat platformele este în fond la privatul Да, a trebuit să-ți vadă prin Căiuleni. Și nu merge la urmă de Căiuleni. E de la Antalya și merge pe la Masu și Masu să găsi eu și... Cu cunoști, eu sunt de acord că trebuie cu ceva în Orășel, să luăm în Orășel, și la Zăbăteni, și la Oficia, stă de grămădit, frumos sunt diferite proiecte, programe și poate de lucrat. Cu toate că mult vreme se vorbește numai de платформі, так у нас будуть економічні, економічні, думаєте, на нівелі, публікану, на нівелі. Що по громаді опалити, це спало агентство. І ті міністерів, мерів, думаєш, тріні, це одного напої, нам кріат до 12 гроші аміражати, як на раду приємні. Пані грей, 30-40 мільйонів. А з герушиніші, ну, розробіть. Домов не подати, не вас скажіть. Un minut. Мені пане рок, чи буде цього, як спомні домов Николай? El a fost pus, cea mai mică șosea din Basarabia, zona turistică de Lulin, de ieșit la Orhiei Lulin, s-a început niște lucruri bune, cu părere de rău, în ultimii ani, deci pe această problemă, practic, s-a arătat. Și dacă e în platformă de lucrare, este susținerea turismului rural, în care se inițează și așa problemă. Eu iarăși, poate cum, după ce n-am spus un lucru, la noi, mulți așteaptă să facă cineva ceva, dar dacă omul îți pornește, celălalt încerc cu gâta să trăie în casă, așa care să pornește. Să îl stopează, momentan, unde îl găsește. Ca cu coșul cu ei. Unde îl găsește, dar până oprită. Asta e situația strașnică pentru noi. A doilea problemă cu gunoi este. Da? E un focar, e un viemi, viemi, tot timpul, e un focar care arde zi și noapte, mai ales când e când și tot zile aceste temperaturi foarte înalte. Părerii de lumea am pierdut acel proiect. L-am pierdut. Din marea bucurie și marea bucurie a unor chiar care sunt prezenți în sală. De ce eu consider că când se începe să facă un lucru, când se începe a-l implementa, poate și greșeala mea a fost atunci că o trebuie fructa până în fiecare mahalar de lămurit, în greșeala asta da de la unii în cap. Că tot nu e așa. Problema de ce clare a gunoiului. De la Ardele până la Reciclare, sunt două noțiuni diferite. Bine, mulțumim. Am înțeles. Domnul Alașu. Eu înțeles întrebarea că merge vorba de zona turistică Căiuleni. Da. Eu cunosc numai un loc unde noi putem să aducem bani și să aducem turiști. Eu văd peștele este care sunt pe dure. Dacă noi să facem acolo local, pentru ca turiștii să oprească, eu cred că noi să avem zona turistică. Și foarte mulți oameni vin și se interesează de ce zona cauză. Și ar fi foarte bine, într-adevăr, să facem localul și eu cred că noi să avem foarte mulți oameni în zona noastră. Bine, mulțumim, doamna Alexandru. Și acum avem și un program și legat de stațiune turistică și de turism. Deci, în primul rând, eu învățarea unei stațiuni turistice de interes național după proiectul cum este și la Vatului Vodă. Avem o grămadă de locuri frumoase și Pitorești, Malul Nisului. Suntem în atragerea investițiilor, crearea unor baze de odihnă sau la tabere pentru copii. Și legat de gunoiște. În primul și în primul rând,
amenajarea gropii de gunoi cu o plasă, cel puțin cu o plasă prin prejur. Cel drumul, accesul spre gunoi, știi? După cât știe fiecare adus gunoiul, știu. Este vorba, merge vorba că să te duci, să duci gunoiul, nu poți, că e un lot până aici. Omul îl scapă, lasă pe deal sau unii vine lui comod. Deci, în primul rând, trebuie accesul, ca omul să aibă drumul, adică accesul spre gunoi, ca omul să poată ajunge la gunoi, știi? Ca nu să lese malul, malul niscului, mare, mai drumului sau unii. Din punctul meu de vedere, ce ține de turism, eu într-adevăr văd turismul numai și numai creșterea, cum a spus și domnul Armașu și o susțin. Pentru că simplu, la noi pe malul Nistrului, când e lung de Nistru, nu ai să faci cu căsuțele și cu copilașe. Asta este imposibil. Să faci ceva super acolo. Doi, ca să vorbim și după noi, cum a spus colegii, e o chestie venită de acasă, din familie. Dacă nu există 7 ani de acasă, dacă nu știi copilașul să meargă la ora de noi, nu știi nici mama, nici tata, nu știi nici bunelul, nici bunica. De acasă trebuie să fii. Învățat de mic. Cu noi mergem la tomberoane, cumpărăm tomberoane. Exact cum la București sunt, pe sticla aparte, hârtie aparte, cu noi o să care mergem aparte. Poate de adus la te urmă, e foarte, dar sunt chestii foarte bine. Deci, orice merge vorba de o zonă turistică sau despre turismul rural, eu aș menționa mai bine toate că ar trebui să conștientizăm faptul că noi trăim într-un orășel foarte avantajos din acest punct de vedere. Foarte mulți visează să trăiască în așa condiții în care trăim noi, dar noi nici nu le apreciem la justa valoare. A trăi într-un orășel pe mama Nistrului și într-o atmosferă curată, nu avem nici uzini, nici fabrici care poluează aerul, nu cu excepția cu noi și bineînțeles care uneori ia foc din senin. Dar mai întâi de toate ar trebui să depunem eforturi pentru a schimba la înfățișare orașul nostru. De a-l înfrumușeța, de a schimba aspectul. Eu, în primul rând, aș propune ca în cadrul întreprinderii municipale să construiască niște tepliți și să creștem rasada noastră de flori. Diverse soiuri de flori, de diverse specii și să înfrumușețim acest oraș ca să-i fie, să primească o plăcere, mai pomintă oricare oaspeți care ne chiar. Din partea turismului Ion, zice, avem o lucrăune de la Călăcuri și Dugăsari, de la Tine până la Pălițcani, s-o poate o zonă ce mai curată, o zonă aia. Și nu numai spre o străim în cariere sau ceva, malul Nistrului trebuie de adus la o condiție. Eu sunt născut aici, eu știu că nu era plajul nostru, polul ostrăv, dar era ostrăv. Deci este acolo un variant care scurge murdăria de râuri, să nu treacă pe acolo pe unde plajă. Și astăzi noi trebuie să facem reguli de la noi și depinde. Eu numai chiar la altieri am fost toate dealurile noastre. Hădeți care nu fost să vadă toate mașinile de tractori, nu că drumul nu e acolo. Așa, o ajuță în dealul acolo, acolo. Trebuie să fie primit o lege care nu se răspunde pentru cauzele acestea. La noi, dacă n-ar fi o leacă să educăm, noi să educăm noi oamenii, să arătăm, noi știm. Nu-i trucă, e cum iată pe celălalt, dar în țările străine, civilizații tăți care au fost decovăt în țări străine, acolo dacă observi, deodată își spune. Și este și lucrătorul de poliție, îi spune și îți fac. Nu știu ce ați vedeți și fac de dealurile noastre, de malul Nistrului. Malul Nistrului trebuie de ieșit, de făcut și nu de vorbit. Azi tăți fac, că sunt frumoase, tăți fac. Dacă mâine pe mâine Nistrul ar să rupă malurile cele așa, să ajungă de-a mai în partea noastră, cum niciodată, asta nu gândește nimeni. Duceți-vă la Badului, bă, ce-ați vedea fix așa maluri, îți făcuți de proprietari și de-a nu gata, ei nu suntem de greutățe cele care ați fie viitor. Pur și simplu trebuie. Mai trebuie de malul Nistrul și cumpăra așa e să cază. Nu, încă nu-i cumpărat, am aflat, eu sunt aflat. Una, noi când se începe alegerile, tăți zic că noi facem iar canalizarea, eu țin minte când domnul Ciobar a pus S-urile și-au împins dealurile, gata, era canalizația făcută, s-a dus vreo 200.000. Am 1 milioane s-a dus la canalizare și până în ziua de azi nu aveam.
Cine a răspuns până la de azi, cine a ridicat întrebarea, băi băieți, ce facem noi? Unde se duc banii și nimic nu-ți vin alegerile și stăți vrei ce facem. Dar trebuie să răspundă cel care a zis să facem pentru cuvintele lui. E drept sau nu-i drept? Nu, la trebuie și ce facem, dar eu la trebuie, la cei care au fost, la cei care au fost, dumneavoastră ați fost, la cei care au fost. Părerea mea personală, fără supărare, unii candidați, la distanță 500 de metri, nu poate exista o selectare a deșeurilor, arderea deșeurilor, vină de prelocare a deșeurilor. Noi avem în 4 ani deschis, câștigat un proiect, 1.200.000 de euro, fost construită platforma de prelocare, o selectare a deșeurilor la poligonul, la satul Petros, comuna Hrușova. Acum sunt contrase în proiectul acela, Pășerniță, Bășcana și Hrușova, noi trebuie să concurăm pe proiectul acela. Tumberane cumpărate, procurate, două mașini de grabă, noi cred că vara aceasta aș primim. Și aici, în teritoriul orașului Prunești, trebuie de construit, de instalat platforme de evacuare a deșeurilor, cu tumberane pus. O scos cu noi, odată în două zile, a venit mașina, a ocupat, a dus la Hrușova. Aici, urgent trebuie format o comisie, de chemat o reprezentanță la Ministerul Mediu și de lichidat acolo un focar, pentru că, într-adevăr, nu știu, eu când am luat asara, iar am fost la atât, el se prinde sângă. Acolo e ca un fel de bombă. De lucrești. Acolo trebuie de închis și de pornit, lucrat, să întrebăm cu slobă de duș cu Eniscani și privilegi un proiect ce la dușă. Referitor la starea ministrului s-a vorbit, referitor la starea dincolo s-a discutat. Da, nu puțin am făcut noi. Și plajul a fost puțin omenajat. Da, am văzut terenul, cineva a vândut, Consiliul, noi am avut majoritate. Cel mai bine să nu vedem la nimeni, las să facă, stai, neprelucrate terenurile, trebuie trase investitori. Investitorul dacă vine, dacă Consiliul Local vinde și este convocare foarte bună între investitorul și primarul Crivului, spate de trase de făcut ceva pentru Crivului. Dar dacă vine și o spus că eu nu vând nică, îi las șadă. Asta e poziția mea, fără supărare. Asta este. Îngheru Șorin, pentru ce spuneți. Noi ar trebui ce obțin măcar să instalăm urne pentru gunoi pentru tot orașul. Dar așa nu mai împarte din centru sunt instalate urne și unii și unii pe bulevard. Și acelea rupte, armate. În general, pentru comun servici trebuie de adus mașini normale de salubrizare. Trebuie de măturat strezele și... Păi mașinile ăștia și fac toți. Mașinile astea sunt foarte prinsipare. Am văzut întrebare, că îi cuvăzare eu și eu. În vapor, la plecare, de că vorba va fă un plăcic și nu și-i vândute. Atat și miște și merg vorba. A să vădut trăchii iazurile, în răuri priorieni, până n-au, nu că se scaune, n-au unde să dă o vacă la altă, înțelegi? Dar dacă mergi vorba aici, nu știu la zonă jenți. Păi îți puteam gândi de-am. Și aia e ce să pună la pescuit? La trebuie, mă trage de aici. Aia e ce trebuie acolo. Păi îngrăi de tăi. Eu n-am vândut, n-am fost consiliul local, vede consiliul local. Nu, eu nu știu mă dat. Sau uște, sau bățin dușcă. Dar plătina? Plătina mă ia. Dar plătina? Plătina mă ia. Cine are ce să plătesc? Încă la banșeală, nu la mine întrebare. Domnul președinte, dumneavoastră reprezentați Partidul Comuniștilor. Partidul Comuniștilor la ziua de azi are majoritate în Consiliul Orășenesc. Inclusiv și primarul a fost a dumneavoastră. Ca și local. Dar Platina nu a venit. Mihai, și ce s-a vândut ilegal în curs la 4 ani a fost majoritatea? Nu, dumneavoastră a spus că nu are niciodată. Vreau spus la cele care terenul s-a vândut de iazuri, și nu are iazuri. Dar spuneți-mi, da, au fost comuniști 4 ani, dar spuneți care teren ilegal s-a vândut de câți Partidul Comunist Consiliei pe curs la 4 ani. Nu duceți mâna în eroare. Dacă aveți, dacă spuneți, dacă nu, nu spuneți. Eu n-am dus lumea eroare. Dumnezeu a spus că nu are nici o atribuție. Da, nici o atribuție la iazurile vândute în raion. Asta a spus. Păi, nu eu am spus. Dar mai tare ai spus că a fost comunist, dar iazurile vândute în raion. Asta e o zonă comunistă.
Eu vreau să spun așa, surse financiare pe care le ține și consiliul nostru, primăria, primăria, consiliul primăriei de Reul Provin, nu au posibilitate să fac ceva pentru domnul Turin. De susținut, de ajutat, de dat, cum spunem, concesiuni, niște teriuri acolo ca să facă, să fie concret pus pe dreptul de joc, asta se poate. Dar fără investiții capitale, nu știu ce să facem. Vă rog, trecem la următoarea întrebare. Vă rog, vă rog, vă cerem cum începe. Vă trăneți haine în greț, ce ați ce facem noi pentru pensionare ca să-i atragem la viața socială activă? Mai este să se simtă, știu, necesar, să nu se simte abandonat. Pensionarii care sunt pensionari, care au 40 de ani și sunt pensionari, nu puteți să pensionari. O rămas o treime care muncesc și două treime în caz că sunt pensionari. Aia ca și așa, dar vrei informația. Am ușor să vii de pensionari și o să vedem. Dar și să vedem. Nu, dacă e. Eu vorbesc drept. Liniște. Dar spuneți-mi, domnule. Supărarea, noi, întrebarea nu trebuie la Partidul Comunist. Noi, Partidul Comunist, dacă parcursul e 14 ani, 12 ani, dar tot timpul au fost din partea noastră. Cel mai tare sunt oameni care se învârstă. Asta e electorat. În 2011, chiar programul, platforma care au fost la noastră echipe, erau vă 3-4 puncte aparte. Este un punct aparte, dacă ați observat în platforma mea preelectorală, susținerea invalidilor, veteranilor și așa mai departe. Este un punct aparte și eu vă promit că, nu știu, măsura posibilității... Dar vă rog, dar cum se aștepte de ea? Nu, e primul punct în care a fost, eu vă spun că chiar și pentru dânsi și amenajarea locului aplicative de este 5 atac. El sară, e majoritate, din ies a sata, adică afară, plăcea că acolo trebuie de făcut un teren, pentru și pentru, nu pentru joc, dar acolo, deci unii se așează niște biseci care unii se întâlnesc și discută țara fie. Fix așa și lumina, fie iluminate și asfaltate, da. Și este un moment. În primul rând, în primul rând, eu mi-am spus că mi-a fost o primăriță dragană de bani, pentru că este fiecare veteran, fiecare pensionier, fiecare producător se plăță, știa. În primul rând, noi să ne ducem să vedem cum trăiesc pensionarii și ei, care de treaptă trăie. Și atunci, noi îți primim hotărâri și să-i ajutăm. Că nu de-aia, dar sunt pensionari care el, bine, nu vrea să... Dar sunt oameni bătrini care, să mai are 80-90 de ani, le-aduc aminte, mama mea, prășie, dar sunt vieții care tot pensionari care nu vor nică, numai să-i dea. De atâta noi trebuie să facem cunoștință, să-i ajutăm pe cei care vor să fie pensionari, care au lucrat, au muncit, dar sunt pensionari care nu au făcut nici câtă de viață, au făcut ce nu vor pensionari și v-am vrea să fie. Eu nu de aia, și eu nu vreau de aia. Deci, mai întâi de toate, sunt de acord cu domnul Băcirencă că urmează în fiecare curte a blocului locativ să amenajăm niște locuri de odihnă. Nu faceți publicitate la alții. Ca bătrânii să ai posibilitate să iasă în lume, să simte membri ai societății cu drepturi egale. În al doilea rând, m-aș gândi la asigurarea accesului la cele mai întrebate servicii din primărie și, de asemenea, de la Casa Teritorială de Asigurări Sociale. Au amplasat la al treilea etaj a clădirii un om în stare de a treia, cum spuneți dumneavoastră, da, generație să urce la etajul 3 e foarte complicat. Chiar și la al doilea etaj a primăriei. După cum cunosc, s-a eliberat la primul etaj locul unde era secția de pașapoarte. Eu gândesc că acolo s-ar putea de deschis niște birouri, fie o reprezentanță a CTAS-ului de la treilea etaj, unde o să aibă acces oamenii de vârsta a treia. Și tot așa s-ar putea de organizat decret Consiliul Local de comun acord cu Consiliul Elevilor sau Tineretului, un ajutor bătrânilor pe timp de iarnă, bătrânilor singuratici, care nu au rude, nu au cunoscuți. Gracias.
noi budederii timpului ca să simte ei necesari populației, apreciem într-adevăr de amenajat un parculeț pentru ei în special, de organizat niște serate, ajutoare sociale, ajutoare umanitare. Sunt o mulțime de chestii care pot să le ofere acestor oameni. Anume ca să simt ei necesari. Ca să nu stea acolo, pe față, zic că uite, stau și eu undeva și m-am uitat. Uite asta, trebuie să-i stimulez, să-i stimulez la prieteni, așa de ținut. Deci pensionari, după cât știm, avem numai la blocuri. Și pensionari de la blocuri se ridic și la etajul 5, trăiesc și poate să facă același etaj, trebuie să ridic și la primărie. Că tot de careva, să nu-mi pun de pensionari, au dus secția de pașapoarte în deal. Le-au făcut condiții. În primul rând, trebuie văzut deselectat, cum a spus domnul Constantin, pensionare care, într-adevăr, au nevoie, nu? Cei care nu vor să facă nimic și dau, cum stau în mod, cu sticla în mână. Dintr-o lucru care va, câtuși de puțin, selectarea de ajutat câtuși de puțin pensionare, adică pe timpul de iarnă, care va lemne de foc, timpul de vară, la fel, de ajutat nu știu cum brăsat sau care va trebuie. Și cum spune omul, cred că încă e slăbit. Și eu cred că la o persoană în vârstă care cât de cât se poate mișca, o persoană în vârstă care cât de cât se poate mișca, el e fericit să fac careva treabă, pe timpul îi trece oricum. Dacă îmi permiteți, eu ceva. În primul rând, noi păstrăm evidența. Persoanelor care vorbim noi aici. Evidența permanentă. Ca fiecare să-i cunoască pe toți, care cinstește, care e bolnav, că asta primul și vedem. În al doilea rând, la mine programul este pus cantină socială. Ce vedem în cantină socială? Cantină socială, în noi, în toată ziua, avem probleme cu cadavre care nimeresc bătrâne la medicul legist și mă sună. Domnul comisar, veniți cu luați cadavre. Și noi trebuie să-l îngropăm tractorul în... Da, la Gomul Servici. Eu văd cantină socială, e trebuiește pentru ce? În primul rând, când a decedat bătrânul, primarul, împreună cu preotul, primarul cu săcriul, a dus omul în cantină socială, o petrecut o noapte acolo, o făcut serviciu de pomenire, aducem, îl îngropăm, îl aducem înapoi, punem o masă de pomenire, ca omul și ala să fie îngropat, într-adevăr, ca un om care a trăit în noi și în orășelul nostru. A doilea ce vede o cantină socială și trebuie pe acolo. Eu cred că primarul este om înțelept și are de unde și ce cum trebuie făcut împreună cu preotul, ca odată în zi să venească persoane, într-adevăr, care le-i greu, poate nu au nici mânca, mai ales în timp de iar. În a treilea, ce văd eu cu bătrânii noștri? Eu vreau ca în orășelul Criuleni să facem magazin aparte pentru pensionieri. Încă o dată, repet, noi trebuie să avem evidență în tocmai, ca să nu apară alți oameni în vârstă mai tânără, dar trebuie să fie evidența, registru întărit într-așa fel în magazinul cât trebuie să lucrez cu un prieten. Și a patra ce văd eu aș face un registru cu persoanele care împlinesc cumul de 50 de ani, care primarul, scoare de scaun, se ducă la familie în cauză, să le duc pe un cadou, să le duc pe un cuvânt de mulțumire, ca să le mai dă în viață în 50 de ani. Eu asta ce văd pentru bătrânii noștri și pentru părinții noștri. Dar situația e de lucru schimbată astăzi, pentru că pensionerii care astăzi primesc niște pensii mizerabile, este foarte bine, este foarte bine viață. Noi am încercat să facem și același magazin pentru pensionari. Părintele de rău a dat faliment, pentru că nu vine pensionerii, că nu vreau alții să cumpere. Pensionarii nu vine alții să cumpere. Mă rog, putea să-mi schimb cadrul, era un magazin pentru pensionari. Atunci, evidența tuturor pensionarilor din satul orașului Lorenzu, satul de Comunicea de Procedii, este la toți invalizi, la toți literari, la toți
toți este evidență, este scris 2000 de oameni în orașul orașului. Este 2000 de oameni. Deci, eu consider că noi trebuie să luăm în primul rând bătrânii singuratici, că ei se fac bunți, trebuie să ne ajutăm în primul rând. Cei care sunt doi, nu mai este cu un copil, trei este chiar la două sau la casă particulară, e o altă situație. Trebuie doar la un control rigoros veteranii de război. Când ei la noi au rămas în ziua acasă șase, în care doi s-au frice, și nu este să fie bărbați sau din asta. Erau șase la noi. Chestiunile de asta tu. Eu aici ar vrea să spun că nu numai la asta trebuie să întâmplă, trebuie să întâmplă la familie cu mulți copii. Foarte, foarte greu astăzi, chiar dacă lucrează doi în familie, dar ca să gândim trei frate copilași, este foarte greu. Întrebarea a fost cu bătrânii și vă rog, respectați minutul. Nu mă las, dar bătrânii astăzi, noi nu să-i scoatem în stare sensul de greșe. Da, ar trebui. Dar ce nu scoate? Ce ai spus la noastră, să nu sunt de acord. Înțelegeți? În bugetul primăriei, vreau să fiu realiști. În bugetul primăriei nu e nici o copiică pusă pentru înmormântarea celor care nu-i cunoaște. Care mor, îi găsesc morți pe teritoriul orașului Crivulieni sau în apropiere de orașul Crivulieni și acum... Dar nu se poate, nu se poate, dar n-ai dreptul. Cum n-ai dreptul de la biserică, azi o copiică conform legii. Așa n-ai dreptul să faci nici lucrul ăsta. Noi mergem la încălcare, punem tot pe schimare cu ei, comun servicii. Bine, mulțumesc, domnul Nicolae Gărbun. Nu, ai nimic. Această categorie de populație este cei mai dezamăgiți în partea tuturor partidelor, pentru că nu odată cu acum să aduc aminte de ei. Ar trebui, de partea primarului, care ar fi ales să aibă evidență clară, mai este ce și vreau să ați spus, și primar să zile și informația dacă e primar. Facem facultate, toate unde suntem, iarăși, și mai departe. Și o vorbim de gospodărie, se vorbește de nu de domnul Nișuc, de echipă, nu se vorbește, se vorbește de 10 ani de zile, Părinte Vasile. Până era, înainte, că nu știu ce e indică, nu-i mulțumesc. Și m-am zis cu preotul, iar să facem, iar, iar. Poate să nașe și o rugit, dar de fapt, acești singurați trebuie măritat de cei care psihotare au, că aici n-au nici fugit, n-au nici fugit, trebuie să nașe. Asta, domnul Nicolae. În privința persoanelor orientate, pretens mai scurt de ușureau de acumulează și către precedente. Cred că sunt viitor. Colegiul spus, referitor la cantina socială, e numai de către o să fie deschisă. Până și Crivulieniu este avantajat în privința asta, care și este centru pentru bătrâni. Este centru, dar aceia care se deschidă și lângă biserică, clar, n-a stricat că fie deschisă și lângă biserică, ca din care pot să facă. Da. Este sistem social pentru fiecare primărie, înseamnă că sistem social împreună cu comisia care este formată pe lângă primărie, trebuie să identifice persoanele etate care, într-adevăr, necesită sprijin material. Primul ajutor. Da, primul ajutor. Și atunci, din posibilitățile primăriei, trebuie să fie acordat ajutorul respectiv. În rest, pentru toți, nu numai pentru ei care sunt stare, pentru toți bătrânii, clar lucru că trebuie să fie creați condiții, aceleași terenuri de care sunt bătrânii, terenuri de odihnă pentru tăci, un lucru foarte bun și care este necesar orașul Crivulieni, este numai decât ducerea la bun sfârșit a amenajării bulevardului Biruința, unde ar fi un loc, o stradă pietonală de urmă pentru bătrâni, dar pentru toți cetățenii care în spate și țara să gândească, să așeze pe o bancă, să joace copiii, multe chestii care ar fi bine și pentru cetățenii noștri. Și ceilalte străzi, toți știi că acolo toți sunt moștenești, care vor să adă și ei fi... Nu mai zic, fie pe la urmă, la urmă. Dacă îmi permite, domnul. Eu consider că o problemă foarte importantă și construcția unei băi obștiești pentru bătrâni. Pentru că mulți nu au condiții chiar de a primi un duș. Începem de la domnul Simon, pentru că e ultima întrebare. Dar nu mă bateți la întrebări.
Ultima întrebare aș vrea să vă următor. Bugeț, alegătorii, ca să vă aleagă, nu uite dumneavoastră. Foarte mulți alegători ajung în ziua alegerilor, undeva 20-30% și nu sunt determinați pentru cine să votez. Iar dumneavoastră, pe mine, mă convinge să apreciez cineva din sală, îmi spuneți în două, trei fraze, ca să mă convingeți, ca eu să vă aleg pe dumneavoastră. În două, trei fraze... Un minut. Am să încerc, da. Eu cred că experiența care e acumulată pe parcursul anilor, că am lucrat, am un staj de muncă destul de mărișor, de acum 35 de ani de lucrați, din care jumătăți lucrați în administrarea publică locală, 7 ani am lucrat în funcții de demnitate publică, am experiență în rezolvarea multor probleme, unele chiar ne-am rezolvat și pentru orașul Creuleni, stadionul, a doua jumătate a centrului pentru persoane etate, cinematograful, sală sportivă, casă de locuit 70 departamente. Așa că este experiență, cunoaștem unde trebuie de dus de bătut în ușă, care ușă trebuie deschisă, știm a scrie proiecte și a înaintea proiecte. Cred că dacă voi fi ales, am să fac față cerințelor și obligațiilor care le-a suprimat. Convingeți-ne că vă alegeți dumneavoastră. Bun, eu, dumneavoastră, sunt 37 de ani lucrat, sunt în Creuleni, de acasă în Creuleni. Tăi mi-am spus întrebare. Problemele orașelului țin aici cunoscute. Eu aș lua de bază una. N-am și mă uitat eu peste ministru, la ruși sau peste grup la Comunitatea Europeană. Eu nu pot mă uita la Hureacani. Mă duc până la mama, trebuie să trec mama. Mă duc la Poltar să iau cartofile. Da? Dar să ai jos, duci arcoci. Păi, oameni buni, eu am făcut vama și acolo, dar nu m-au pus noaptea și eu am făcut spate. Nu mai merge. Teritoria noastră. Păi, lasă vama și aia. Știu cu ce scop am făcut vama și aia. Că, într-adevăr, sunt probleme foarte serioase. Prima întrebare, că vreau să vă trebuie la nivel de raion, care e de orășat care este, totuși sunt dus pe la capăt și am început noi cu stația de purificare. Așa de nimă, nu cunoaște multe, dar stația de purificare sunt vreo 4 milioane de aici. Dacă o parte nu cunoaște. Dacă se dă apa în orășat pe 3 ceasuri, motivația de a duce la stația de purificare de după stare, am luat 2 săptămâni de zile. La așa numite tratative cu autoritățile de pasaj și am hotărât. Și cu asta sunt stopat. 185.000 de a fost tare cu jem dat înapoi și nu se mai duce. Asta trebuie una. Stimați colegi, să nu vă și dușim ca să lucrăm împreună. Ne vrem unirea, atât ne unim cu partea de ministru în cea parte. Oameni buni, s-o prinsă că atunci am. Din Dubasari, cum vine, face un șerput, v-a spus zona, da? Scurt. Dubasari ne-a ajutat atunci și cu Pavarul, și cu Lichita, la 65 de ani, și cu echipele de sportiv, și cu dansatori și mai departe. Am mai iar duși la Dubasari și am schimbat acei 7-30 de mulți, i-am mai dat pentru care aveau... Taxi-locare. Eu nu vreau să spun ce am făcut, ce am zis, dar nu spun să vă rog. Eu am făcut nici oameni numai prin fapte care le-am făcut, prin fapte bune. Dacă dumneavoastră se vor... La organizat asta, se vor gândi să mă voteze, asta fiu cu mulțumesc și tot. Domnul... Dacă îmi permiteți să spun și eu mesajul, în primul rând, se primește puțin... Nu chiar bine când te duci la persoane și spui, mie parcă e rușine câteodată, că eu mă duc să rog ca să mă aleagă primar. Ar fi mai bine legi. Am vrea să vă rugați. E clar, dar așa se primește. Este și eu spun, și cum i-a spus întrebarea, cum s-au convinit. Însăși eu aș vrea altfel ca societatea să vadă figura ca primar și să aleagă societatea. Ar fi mai bine. Nu asta în lege noi nu putem să îndrăgăm. Eu cred așa, un primar trebuie să fie ca pildă, ca în următor, și să fie alături de societate, ăștia 4 ani, și la bine, și la rău. Și de Doamne, sănătate, și dacă îmi trece, noi să ridicăm calitatea de primar. Mulțumim! Ținând cont de faptul, de discursul colegilor, că au spus că au nevoie de o continuitate, ca să facem, să nu fie primarul, este 4 ani de zile, să fie pe 8.
fizice, tot așa mai mult. Eu consider că suntem, sunt tânăr, avem o echipă de doi consilieri independenți care toți suntem băieți tineri, am, avem studiile necesare, am văzut partea bună a țărilor europene, adică o cunoaștem la bun punct al cuvântului și vrem să ajungem să avem, să facem un oraș tânăr, frumos, ca prin faptele noastre să se bucure aceiași pensionieri, aceiași oameni în vârstă și toți care, toți locuitorii orașului. Mulțumesc! Pentru următor. Stimați primulenii, pentru a avea un oraș mai bun, pentru a susține viitorul intelectual al copiilor noștri, pentru a ajuta părinții și bunicii noștri, rog să mă votați pe data de 14 iunie la funcția de primar la alegeri locale și haideți împreună să facem o schimbare. Nu uitați, voi sunteți ceea ce decid soarta acestui oraș. Voi sunteți puterea acestui oraș. Vă mulțumesc și cu Doamne ajută! Stimați vedători, eu am studii superioare și tehnice și juridice. Eu consider că am toate capacitățile și calitățile de a face față cedinților funcției de primar. Eu mă voi strădui să manifest un comportament corect față toate categoriile de populație. Mă voi strădui să am o activitate transparentă de toate punctele de vedere, să asigur o conlucrare armonioasă și eficientă între primar, primărie și Consiliul Local. Eu sunt născut în Grăulie, nu mi-ai spus că lucrez, dar o 42 de ani. Eu vreau să ia, chiar așa, mă, așa, o carte, 5 trecători, de la Haman până la președintele Focului. Eu doresc una, eu dimineața mă scau, și noaptea vin. Și când mă primală ministrul de Crăulien, eu îl văd așa cum îl văd eu. Ceva să facem schimbări, dar schimbările se fac nu prin investiții numai, dar logic de gândit de unde să producem noi banii. Nu sunt idei cineva să fim datori. Și avem de lucru, de atât împreună cu localitatea și cu oamenii, să fim susținere. Cine ne-a fi primar? Dacă localitatea noastră susține, vom încerca oră să înceapă măsit, cum ar fi gândit. Și odată în 3 luni de zile, cine ar fi primar, trebuie să dea darea țeamă, nu dată în 4 ani, dar în 3 luni, măcar să le dea, față de populație, să arăt nicio pătrâne. M-au făcut dute. N-am sfat, dacă mă înțelege, omar, nu-mi place, m-am întors și m-am dus. Vă spun de eu, dacă n-ați vă plac, ce fac eu. Consilier, numai de când consilierii trebuie să răspundă. Eu sunt și consilier. Eu și consilierii mei. Cine știe și ați și eu și ești și la ta, de-a viață înainte. 44 de ani, sunt născut în maternitatea orașului Crăulieni, aici am făcut piața. Am fost și eu pe la Mitru, am fost și eu. Am muncit și noi până atunci și până acum aici. Programa care avem, unică, îmi promit 3 lucruri, da? Programa care avem, foarte practic, toate problemele noi am indicat și ei sunt introduși în acest program. Eu promit că, eu niciodată n-ați vă spun că n-avem posibilitate. Bugetul e mic, avem 10.700.000 și e stabilit prin indicii care primim la Ministerul Finanțelor, la Viera Anii, la Consiliul Renal. Eu o să găsesc posibilitatea și o să facem și va fi această programă îndeplinită. Normativele ăștia, avem ca recomandare, să știți, nu stimați prieteni, recomandare de la Ministerul Finanțelor. Dacă Consiliul votează, și când votează Consiliul Renal, Ministerul Finanțelor nu poate să facă să aproce această lege a bugetului a Consiliul Local. Nu stimați, domnul fost primar. Să știți. Cu investiții să facă. Să aprobe ca să nu... Nu, sper că noi să avem vă două primărate în viitor, Consiliul Renal. De toamnă. Să avem susținere de partea guvernului. Guvernul, vă spun, și fonduri, și de filițifism, și ambasadă, și chiar nu știu, peste ministru și românii, de ferite țările, nu sunt. Și niciodată nu am refuzat pentru grantul, și eu zic, nu știu, pentru îndeplinirea această programă care va fi, eu vă promit că în 4 ani va fi îndeplinită. Al doilea punct. Primărie, eu ca calitate de primar, eu nu mă duc să fur. Eu bani, slavă Domnul, am. Eu, într-adevăr, ați lucrez pentru primărie, pentru oraș. Și primarul și
personalul primăriei este o pierdere pentru orașul Giurgiu. N-a sucrezut pentru interesele cuiva. Aici sunt trei puncte importante. Să știți că va fi adică făcut. Eu vă mulțumesc. Bună ziua, grație. Domnul Dumitru, o replică. Da. Părinii de rău, vă stai încolcat mințile. Și pentru primăriei Răului Grăuriei și primești Consiliul Aeronautic. Și vreau să votați. După aceea, doamna Grăuriei face dispoziția să respirează la toți. Iar asta e... Ar fi schimbări. Eu promit că ne-am vrut via. Era negrabă, mă care e. E cum niște să fie drept la primăriei. Cel mai ușor, cel mai ușor spus că nu personalizat, asta e și-ai funcția, zi altul și tot așa să știi. Încă așa e idee. Domnul Gheorghiu, mică replică. Dați-ne lumea de cum se răbește, alții la întâlniri cu alegătorii. Trecem la întrebări din partea participanților sau celor care, eu cred că cei mai activi în Roșești. De acum s-au determinat pentru ce ne votează, dar oricum vin cu întrebări care îi afectează, direct sau indirect. Vă rog. Da. Deci, scurt, eu dacă sunt întrebă o întrebare mai nu știu ce să pute mai vreau pe doamna Conciarienco. Eu, mă rog, lucrez și eu de câțiva ani în Fiureni, cunosc multă lume și mai ales mă confund și cu niște probleme, mai ales în campanie electorală, cu oamenii spun că de ce Fiureni, Mărășel, nu este în transport public. Și eu nu știu ce, dacă domnul Conciarienco spune că dumneavoastră are bani și are toți și ales să vină la funcție de primar pentru ca să anume pentru folosul oamenilor, de ce dumneavoastră, până mă rog, fiindcă de toți cei prezente și să pot dumneavoastră ați avut cea mai mare posibilitate să puneți la dispoziția oamenilor în transport public. Așa e cred. Și de ce n-ați făcut-o? De ce așteptați ca să fiți primar ca să faceți sau să nu faceți acest lucru? Fiindcă vă spun, eu personal locuiesc aproape de școală, de cei ce lucrez la școală, eu nu am nevoie de transport. Dar îmi pare rău de oameni ce, care nu vreți prin taxiul și taxiul spune că este 15 minute, pentru că șaista este foarte întrebat, om ce are obstachit, se ducă la locul la spital și așa mai departe. Eu personal vă spun că mă dau de suflet de oameni cei care nu vreau transport. Aș vrea să-mi dați să spun. Și mă la punere la dispoziția dumneavoastră, că linii, da? În transport public. Vă duc aminte în 2003, când am fost numit în calitate de funcție, da? Director general, sabata 8. Haotic, Suceava, autobus la Crăinșnu. Cum lucra ruta? Două caruțele astea din 40 de ani, din 54, nu știu ce. Domnul Gancirenca a luat credit și din banii lui a făcut această gară, stația, mult stimată doamnă. 2 milioane. Astăzi, când intrați la teritoriul gară, când vă duci la liceu ce ați spus, nu plătiți nici o cafetă. Să știți, suploaia nu stă, nu înghițați de frică iară. Deși toate întrebările la domnul Gancirenca, avem și agenți economici, care diseresc Craion. Eu sunt unul dintre nu știu. Îți face teritorii, de teritorii comunii Criuleni, orașul Criuleni, se deschide ruta primăriei Criuleni. Este decizie Consiliul Local. Trece tenderul, poate durește altcineva. Persoana are bani, are 10.000 de euro, poate vrea să pui rutier. Eu dacă pun eu rutiera asta, pun mâine spune că nu mă Gancirenca vreau. Dar poate și altcineva dorește. Fac un mic business. Eu nu împurc, eu îl ajut. Eu prins la gara, eu șoferul, eu învăț când eu... Nu știu, numai numai Dumitru Gancirenca, fără supărare. Înainte trece în deal acolo, am rău, treabă. Dar consultați cu populația. Întâi puneți transport și pe urmă treceți secția de pașapoarte. Și vreau și cum mai fac. Nu, trecut și pe urmă mă sună de la minister, puneți rutieră mâine. Dar nu se face într-o zi. Rutiera asta 10 milioane cu asta. Eu trebuie să mă iau bani, să-i găsesc o persoană care dorește. Eu și așa mult i-am făcut. Așa. Dar schimbare, modificare grafică. Chiar și vine rutieră prima autobuz la Chișinău. La Criulet. Îți duci și se întoarce la cerc și el a fost făcut pe energia din noi, apropo. 100.000 de lei au fost alocați anul trecut de Consiliul Renal, de fondul rutier. Știți ce au fost, dacă țineți minte, ce au fost în față la policlinic? Își duce dimineața, dar asta cheltuieli suplimentare. Și nimeni nu întreabă pe Gancirenca. Dar de unde a luat bani, domnul Gancirenca? Spuneți, vă rog, dar fiind consilier și în primărie și la raion, ați pus întrebarea asta, vă dat, ați ridicat-o față de primar? Nu, a fost votată. Această întrebare a fost ridicată și acceptată. Și este decizia Consiliului Local, referitor la deschiderea această luni. Eu vă spun principiul. Ce a fost anunțat în ziare? Da, eu vă spun, dacă doriți. Eu vă deschid un partid când e combinat. Eu vă spun care este cel rău.
Un litru din mătărină costă 7 lei. Nu vin în afară, domnului conținut, nu vin în afară. Domnul primar, eu lui... Încheie gândul, dacă spate. În 2007 au vrut să deschidem două bute. Au venit doi agenți economici, au început lucrări atunci. Ohrincea, Crâmulet, Zolonceni, Zolonceni, Crâmulet, Ohrincea și așa merge. Au lucrat 2 săptămâni de zile și agentul economic s-a luat în pașa să-l pus cât. În așa situație, când nu ai pasageri, nu poți să lucrezi. Și au lepădat și s-a dus. Este noile decizii, noi nu te spune, eu vreau să sunt apărare, dar e o problemă serioasă. Mai vreau să o făcut alta, ca cei care au mutați setele de documentare a populației de pașapoartă, au mutat în vârful dealului, nu s-au gândit la aceea. Și asta, cum ar fi la oameni cei care vin de raion? Cei mai mari mutați? Fiind candidat de la Partidul Democratic, ați pus întrebarea asta față de Partidul Democratic, ce-o putut? Dar nu am întrebat Partidul Democratic. Dar nici nu, mă, dar nu e Partidul Democratic. Dar și nu am pus pastor noi stoar. Nu pe Deu. Ce? Nu. Filip, nu Filipul ia lui clădirea și el o face pe voi. Dar ce-o noi, mă, de ce-o? De la zi spuneți un plan. Și nu e niciodată un plan. Și consiliul n-am acceptat. Și-o întrebat de Consiliul Raional. Fără asta nu-ți faci. Și de Consiliul Raional. Nu mă nimeni să întreabă. Nu a fost întrebare. Am dat nu-i accept în Consiliul Raional, dar să ducăm întrebarea și să o aducem înapoi. Da, să rog, nu mai are întrebare, că nu-ți așa ne-a zis. Dar pe care nu mai știu. Dar nu mai Eu vreau să spun că eu ieri am aflat despre ziua de azi și chiar aseară, poate și voi greu ați adormit, dar și eu mi-am schițat că azi să vin pregătită ca să vă pun, să ascult dacă la cineva între... Eu mă adresez la toți candidații, eu vreau, și n-am văzut la nimeni, iată întrebările astea și să le includeți la dumneavoastră când ați vă duceți să convingeți locatari, zvaleagă, primar, numai decât să luați și asta în vedere. Eu așa ca o da, sugestie. Care nu, eu vreau așa, făcutul ăsta drumurilor și v-ați spus voi, ăștia-s bani. Dar eu știu cum și bani are primărie, așa asta e Scaschi, Prabelova, Bășa. Da. Dar eu vreau, iată, la noi să vie, mă iau un primar, nu de-am anume să ne rezolve așa niște întrebări jitieste, care noi, înțelegeți, nu le putem, care se pot de rezolvat și nu trebuie nici bani, nici numai trebuie un primar care se implice, care să asculte, să ne asculte pe noi. Iată, eu trăiesc la bloc, la mine întrebarea cei mai bolnavi bloc. Eu și în alegerile parlamentare m-am pornit cu blocurile astea, iată, s-o 6-4 ani și întrebarea mea nu e rezolvată. Fiindcă este legea condominiumului. Și legea asta condominiumului trebuie perfectată. E nu-i făcută ca lumea. Și eu promis și ea cam alergat pe le de mie și s-o termina. Este proiect referitor la legea condominiumului. Și iată, uitați-vă ce întrebări. Iată, la noi în blocuri, avem vecini care fumează și aruncă picioașele astea. Măi, oameni buni, chiar noi chipi oamenii ăștia, deși noi trebuie să-i... Noi nu putem să-i pedepsăm. Iată, la primărie este comisie, eu țin minte când am fost eu consilier, este comisie administrativă. Eu sucot comisia asta, este comisie administrativă. El nu lucrează. Fiindcă eu nu pot să mă duc la comisia asta administrativă, strângem 3 semnături, să o aducem la comisie, puneți-i mai amendă lui fumătorul și ăla. Deci eu să ling de Paște, de sus până jos, la 3-lea etaj am mins, scaunii sau podiezdul și dimineață îmi vin oaspeții și eu mă trezesc cu o mojelă de picioașii care mi le-au fumat atunci. Și eu n-am cui să mă jelui, n-am cui. Este preferată de sector? Tot așa, iată, tot în blocul este... Cum se duc în zi de asta eu și de ce? Asta e întrebare care primariu este liber să o rezolvă. Primaria nu s-o ocupă, nu s-o spus de probleme. Amuia așa, tot prin apartamentele este avem de ăștia... Și narcomani. Nimeni nu se ocupă, nimeni, n-ai la șirii. Te duci la Ucescovă, nu-i chip, nu găsești.
Vă închipuiți la ce s-a ajuns? Dar noi cu bani mulți cât... Iată la mine, la 5-le etaj, toată noaptea se vârcolesc, toată noaptea. Și striu ce scovă în Criulin și nimeni nici nevoie n-are. Și l-am spus, zic, de ori, pe urmă, la ce s-a ajuns? Un copac uscat la noi în ogradă. Nu-i taie nimic, cu toate că ar trebui. A nu eu să-mi tai copacul, trebuie să mă duc la consiliu. M-am dus la ecologie, am strâns semnături, am fotografiat, m-am dus la ecologie, șerpi, la scaune, patru bărbați. Și fac ecologie și ea, patru. Nu, acasă-ți eu trebuie să vă aleg pe voi, să aleg consiliu, ca consiliu. Să-mi dă voi, stai copac și ăla uscat care se închide și mâini în cap, mie și la alții. Și care eu am pus acolo un copac care crește și ne-am trebuit pe acela să-l tai. Eu îl tai, eu nici nu zic să ne-l tai, eu îl tai. Dar dați-vă și procedură nebună pentru un copac. Iată momentele astea, tot așa, iată, ați fugit toți, vă s-a dat întrebarea, mi-a plăcut că în temă cu frunzele astea. Măi, oameni buni, ia că tăi și așa ești ecologie. Eu n-am văzut pe nimeni amendat pentru frunzele astea. Arine de foc. Nimeni. Ia că eu, când e toamna, de la Țintirim, când mă scobor jos, mă încă îmbracă protivogazul. Și nu șa de în cabinet ecologie, ia că tăi, sunt patru bărbați. Hai cu mine, ieși cu mine de la DU și să mergem în vale, și-ai să vezi, acolo iese fumul. Apoi o chinti, își pune amendă la unul, își pune la amendă la doilea și ați termini fumul ăsta. Nu s-a făcut, e ca asta însemnați-vă și eu vă rog asta luați este. Și ia că cu cantina, domnul Armaș, asta e, noi, nu vă sculați, domnul Armaș. Eu zic ies. Iată, v-ați pornit pe pista asta de cantină, e nu trebuiește. Asta sunt mai bani cheltuiți în zadar. Noi cantina este pentru bătrâni. Eu vă spun pe exemplu mamei mele. Mama mea, eu femeie așa, ani находят унижением. Să ducă acolo. Eu vă spun, și mama mea și asta. Ani iată находят унижением. Spate de pornit pe alt cale. A fost așa, a fost un proiect și vine acasă și ea duce abiet. Care e bătrân, care da. E că vine mașina, vine și ea duce acasă. E că așa e mai bună variantă. Și aici sunt mai puține cheltuieli și mai cu folos. Părintele Vasile ați fac clădire și așa, zvâri o grămadă de bani, de banii ăștia, hrănești un an de zile de bătrânii ăștia. Și să vedeți, este, îi aduce dimineața așa pe un pagnos, îi pune, îi aduce. Ia că așa e mai este. Dar așa, fiindcă noi avem exemplu, iată-l aici, la sosul ăsta, doar aici nu șede nimeni, nu vin. Vin niște persoane care toată viața nu au lucrat și ei își folosesc. Dar cei care au muncit, ei nu muncă. Smurești. Ia că momentul ăsta, vreau să vă spun, și... cu grădinița. Ia că eu mai am o întrebare cu grădinița. Nu, doamnă, nu. Iată, încă cu grădinița. Eu nu sunt de acord că la grădinița noastră, așa, copii, sunt părinți, mamsa la Italia, tațul la Moscova, ei nu au niciun aport la primărie. Ei o capică, nu dau impozite. Dar copilul lui vine la grădiniță și el se folosește ca și la acela care bugetarul șede la locul de lucru, el din 2000 îi reține impozitul și copilul lui tot la grădiniță. Iată aici momente, totuși trebuie făcut o deosebire. Totuși, dacă părinții lui nu lucrează și se primește așa, că din banii la acel bugetar, hrănim și copilul acel care ieșe de la Italia și nici nevoie n-are. Și acel care se duce la Moscova și el vine și merge pe drumul care l-am plătit el. El merge pe este iar și el nică. Noi toți facem pleca cu copiii. Și unica și moment, nimeni nu a pus problema cea mai stringentă în Criuleni, oameni buni, în policlinică liftul. N-aveți idee și problemă cu liftul. Iată, eu cu mama, e problemă. Ochii la patrulea etaj,
а за убетрину с одну дешевле за день. Я так щели пуни лифту, зыщик ваши лифту в поликлинике, мотель точно. Ну, пригори, я плачу лифту, и я в ресурсе, что не опасимо. Ну, а остальное, ну, и ладно, и варен, слышно, где место, и то место, я так понимаю, Dumneavoastră ați dat niște întrebări tare puternice și eu sunt de acord că eu vă spun, eu sunt lucrător de tălhare care distrug astăzi la metalolom TET și la noi pe teritoriu aici strâng metalolomul fără niciun document. Mie mi-au distrus de sute de mii. Eu i-am prins, am făcut dosar și procurorul a deschis dosar și eu i-am pus în metru teritoriu. Înțelegeți sau nu? Pentru că la noi, e ca cu țigările, e că duce la tine pe cel care punează țigara, el e de mână, Есилевскому прокуратуру, най дрепту, а шас лечили. Най дрепту сидители, ол дешлову дежудикетца вагой. Шваалет, со искрит 17 копий, шпаринцы, со дуслу, все такое. Шо скристу барабанью по столу, да ну нам пост, да ду, нет осар пернам, ну он кис, да не дискит. Кум скинут? Дак астас парители били купщор со шкуры, ши е металлолог вёрди пстик, а? А ты ну металлолог, да утилаж карибой. Ши дзичи, а пщор не оспуски, Мальтане и да, двое, на дом, где мать, и сынка. Сказали, где приезд. И Тарий грел. Я как Мальтане из карты требовали. Да, еще требуют, да. Примару, сыпи в трюмику, инспекторату, и все, кто спрыс плавал, и мать, я с мой дух собрады, что ваш пишет. Я вот до угорать, я знаю. Все да, все да. Доамна Галина, он привинца на брок, корект, и тот стал на брок. Noi cred că suntem vecini pe acolo, dar vreau să spun o singură lucru, nu să știți, eu stau în 1838. Dacă timpului, nici carandaș nu face scandal și nici țigare nu vin, credeți. Deci eu nici tot dat și-am spat la ei, tot o plecat. Și liniște și pace în țară. Cu am probleme numai cu ăsta rugă de roja, Sasha. Dacă el scoate bordura băietul și sparchează microbusele, l-a sunat și cu domnul Ieroboi și l-am întrebat, cine se ocupă de partea asta? Pentru că eu trebuie să ies la patrule etaj, să urlu la el. Băi, tu ești debil. Cum poți să scoți tu, nu că am urlat în cazul ăsta, pentru că el nu înțelege cum vite la oare. Cum poți să scoți bordura și așa, e dezastru. Uite, asta este educația, ceea ce am spus, da? Cât în casă și... Vă rog, următoare întrebare, domnul Manșic. Deci, stimați colegi, dacă permiteți așa să vă zic, foarte succint. Într-adevăr, cum a spus domnul Dumitru, sunteți foarte brave, sunt și programe excelente. Aș vrea întrebări de doamne, măcar jumătate să fie realizate. Unica întrebare, eu tot am fost 4 ani urmă fix ca dumneavoastră cu scaunul respectiv, deci poate tot undeva eram cam... Dar cum din experiență deja acumulată, vreau să număm o întrebare. De unde veți lua surse? Ați privit foarte bine mesajul care vă dat de către europeni la summitul de Riga. Și, deci, sunt careva niște, ați domnul Palade menționat, ori domnul Gonicene, cum ați menționat, bugetul primăriei. Știți foarte bine că s-a modificat legea finanțelor publice locale și venituri din salarii ne lasă numai 20%, care ne dă posibilitate, autonomia în cerul. Adică să căutăm surse adăugătoare în teritoriu. Deci, vă dăm tot întrebat, pentru că tot foarte frumos când se aștept de hârtie. De unde? Domnul primar, domnul primar, printr-o a gândi pe unde să luăm resursul, trebuie să ne așezăm cu stilouul să fim cheltuieli. Și am găsit resursul. Domnul primar, am văzut de acum, că am văzut un problemă de asta. Mă înțeleg să aveți. Dar mai încălau niște probleme. Dar eu nu știu de acuma. Deci noi avem niște tipi specialiști care știu a scrie proiecte pentru a duce investiții și să ne ocupăm foarte mult cu aceste probleme. Adică toate problemele care țin de planul nostru de activitate sunt legate anume de speranțele de adus bani din străinătate, atât din resursele europene, cât și din resursele internaționale. Europenii au dat mesaj, nu? Noi pe orizontală o să lucrăm. Ei au zis europenii, vă ajunge și ce bani dați. Vreți, hai de unde dați figurile. Eu cred că, și eu pot să aduc exemplu, chiar în raionul la noi, în raionul Priuleni, un sat care cu fondurile noastre înăuntru Republicii Moldova, fondul ecologic, fondul de investiții, este fondul regional de dezvoltare, centru, sud, nord, noi ne aproximăm la centru. Deci ei, anumite satul Corjova,
s-au rezolvat probleme deja din și canalizare. Au stații de curare a lor. Acum au câștigat un proiect cu amenajarea drumurilor, adică reparația drumurilor și iluminare. Deci, practic, satul s-a rezolvat toate problemele care au avut de aprovizionare cu apă, cu canalizare, cu toate cele de lucrătare. Deci, mai mult trebuie, știi, de scris. E clar că nu se câștigă toate proiectele, dar mai avem posibilitate. Da, mai avem posibilitate. De la vrem, nu vrem, tot în asfurt o să vină. Că elegem pe calea ambasadelor, pe calea altor, pe alte căi. Deci, posibilitate, banii Republicii o să vină, dar trebuie banii care trebuie în primul rând gestionați corect, vă dămurezi de ce? Avem comun servicii. E imposibil de angajat 4-5 oameni specialiști, un sudor, un lemnar, care să facă aceleași bănci, trotuare, bordură, pavaj, să le producă la noi. Care ieri avem, avem, nisip poate luat. Care va, adică suma de bani care e posibil de cumpărat, de achitat scaunele, exemplu, într-o sumă, spre exemplu, să punem 1000 de lei, noi poate să putem să le producem pe loc. În plus la asta, să avem și careva oameni la serviciu, care să primească salarii și careva familii indestulate. Dar nu să cumpărăm prețuri nebune, nu e aceleași scaune, nici trotuar, nici tot așa. Nu trebuie mulți vorbim. Bani sunt o grămadă. Nu trebuie să luați fost de domnul Nicolae Grade. Să găsesc, dacă trebuie. Ce vrea să fie foarte interesant, de luat bani. Nu știu eu, bani nu sunt bani eu. Bani nu știu eu. Bani de lui pe loc, întâlnător. Și de adevăr cumva primăria, unica primării care era destulată. Vă trebuie să dați viețele și aveți și banii primăriei așa. Dar ați dat viețele la persoane fizice și amăcă la bani. Este domnul Zolzon, noi am dat un deschidere, dar eu am construit-o. Da, știi, am te-l spune, eu am construit-o. Aș vrea să zic că domnul Zolzon este în platou, deci da, să știi. Nu știi, că la noi se închid 4 ori 5 agenții economici, deschid 1 ori 2. Deci nu crezi că așa banii stau în pietru? Mai ales că noi nu suntem o zonă atractivă. Domnul Vladimir Panaț, doamne, piața de 250.000 de ani, suntem în certă primărie, dar alte piață nu vezi nicio capitică. Dar noi nu vedem nicio capitică. Păi, produce tu primăria bani. E o întrebare foarte grea. Eu nu pieta piața, nu. Foarte grea. Dar este o nuanță. Statul, în primul rând, Guvernul Republicii Moldova trebuie să onoreze obligațiunile sale 100%. Ce înseamnă? Toate cheltuielile bugetare care sunt la școli, grădiniță, școli de funcționari tehnici, trebuie să fie conform Constituției Republicii și poți fi bază bugetului de stat. Cei ce vin în primărie orașului Crângulei, impozitele lor, care vin aici, de unde avem noi salariul, menținem amenajarea teritoriului, evacuarea gunoiului, deșeurilor, tot. Trasă, nici nu. Citem noi repart. Dar, părerea că asta nu se întâmplă. E cel mai strașnic asta. Că noi cele 4 milioane, 5 milioane, ca să faci o stradă sau să o filtră, noi le acumulăm. Și, drept a spus domnul Nicolae, primăria orașului Crăciun are posibilitatea de impozitele care sunt pe teritoriul ei să trăiască. Pentru că la noi se primește chiar și pentru pensionari. Aproape doi lucrează pentru un pensionar. Dar ai unul 0,47. Și de la oraș Crângulițe, să dăm la șimente localități. Să facem drujba la urmă. Aia asta e o situație. A doilea, noi avem mărfurile accesate, care se vând pe teritoriul orașului Crângulițe. Toate băuturile alcoolice, bere, cafeaua, toate alezeți. Mărfurile accesate. Motorina, benzina, toate mărfurile accesate. De ce nouă? Ele se iau la hotar. De ce nouă nu ne dau și nouă? Partea noastră, că noi vin de pe aici. Noi știm câtă motorină avem să vândut, câtă benzină să vândut, cât Rachiu vine de a se vinde pe porn așa, oficial. Cam știm asta. Se dă în partea noastră. Aici se folosește benzină, motorină, faciment, folosesc teritoriul orașului Crângulei. Aici trebuie să fie. A doilea, noi avem mașini de tătic și tractoare care avem teritoriul orașului Crângulei. Toate. De ce impozitul fie? Trebuie să duc 100% la Chișinău. Sau să dăi 50% la Consiliul Regional și Consiliul Regional să dăi cât treci, să dăi primărie. Din ce cauză?
mașini cetățenilor orașului Crâlin, fiți buni, 50% din impozit și taxa rutieră, dați-o la primărie, că aici se face, pe aici mărg toți. Și ultima, care e omenajare. În orașul Crâlin, pe zi, noi am numărat într-o an, vin în jurul la aproape 1000 de oameni, cu rutieră, cu mașinile particulare, cu întrebări personale care vin în orașul Crâlin. Numai că tu e chibrit să-ți vorbim fiecare și de acolo cu ce mărturie este. Eu nu mai spun că aduc și deschid bagajul și mă drum la câini. Aici, pe loc. Dar când a rugat Consiliul Raional, dați o parte din bani pentru amenajarea teritoriului, să fie din Consiliul Raional, pentru că aici vine foarte multă lume. Vine foarte multă lume. Nu s-au acceptat lucrurile astea. Ea se trebuie să fie acceptată, fiindcă este orar de neședință, deci trebuie să dea este. Și nu în ultimul rând, sunt fonduri extrabugetare. Sunt bani care sunt puși acolo. Și fondurile sunt bugetare. Iată și fondurile să nu fie date așa, sau să nu te știu urmă lichidate în diferite moduri, dar să fie date după necesitate la administrație publică locală. Deci cauza. Pe perioadele când se permite independență, noi tare și țara am făcut de lucruri este. Dar districatul este stricat tot. Districatul e mai ușor, mai greu de menținut, dar e districatul ușor. Deci e, măcar să ne dai cât este posibil. Pentru că eu înțeleg destul de bine că și de aici noi care au fost cu mine în Sulehov, orașul Sulehov. Eu a, este altfel spus. Bugetul orașului Sulehov, din Bolonia, un oraș cu toți sătul cu 17 catolici împrejurul lui, are un buget a raionului Crâulieni. Cât 17 mii, în total. La de las, sunt nou. În jumătate, să vă spun. Dar are un buget a raionului Crâulieni. Din ce? Din ce? Când ne acolo, noi facem gălăgie, dar iau salariul numai. Dar nu trebuie să mai bine că pentru că din salariul e 50% plătește fondul locativ, impozit fondul locativ, au plătește, cât de zicește, apa e scumpă, canalizare. Și de aici, dar aici toți bani vin la primărie. Domnul Pălăre, iau salariul, dar eu ce cu 1000 de lei, să mai mărit bugetul, penalitățile, că noi ne-am zis că pe băiatul. Doamna Stefana a fost cu mine. Ce a văzut? Eu văd de acolo cum nu mi-a zis de ea. Am fost cu mine la cram. Când îi ies, eu am văzut, dar acolo domnul care ne-a însoțit pe noras a spus așa, aici sunt banii europeni, aici sunt banii europeni, acolo sunt banii europeni. Ei cu banii lor nu au făcut aproape nimic. Asta este. Dau bugeș. Da, întrebarea următoare. Întrebarea dumneavoastră, eu v-aș răspunde numai și numai pe proiecte și investiții pentru Crâuleniu. Ce are acolo? E puținul ăla, nu pot. Rotația de bani pe scrie, să zicem, anual, e ok. Dar asta nu ajunge. Eu nu cred că acoperă ceva. Eu când aud că stăm cu mâna întinsă, pe mine mă șochează. Nu stați cu mâna întinsă. Mâna întinsă, toți ne-am prins ca când ziceam cercetori, toți la piața centrală. Mai mult bun. Dacă s-ar pune să lucreze fiscala în Republica Moldova, așa ca lume, noi mai avem un buget republican. Și așa nu vizibrați. Noi suntem la nivel de Crâulieni, domnul Pălăre. Suntem sus de tot. Dar nu de ce? Pentru că toți banii de acolo vin. Păi ok, dar noi nu putem să mergem acolo să-i faci Crâulieni. Stăm pe loc la Crâulieni. Domnul Pălăre, trebuie de făcut elegul în fiscal să plătească tet, puțin, dar tet. Nu unul să plătească și două tăiești. Dumneavoastră vă bați la tine. Eu spun un banc. Mă dar nu ne-ai lucrat la gente cu la prizonie, locul meu nu aveți de ce să acasă. Era un ministru Șorocu. Nu știe. Totuși, Uzbekistan. Asta e realitatea. Totuși acolo, când era în Cărășină, prin Uzbekistan. Care o frate prin Lugodensk. Da, de toți scoți, da. Și el mă întreabă, să ne arătați că e o secție de poliție. Să duc și l-a arătat. Eu, pus în flanc, așa cum trebuie și tot, l-a arătat, mi-a spus că îi fac bine tot. Am văzut o trază zara și-a dat Dani Țanu, șef poliției raionului. El spune, dacă noi ați dat bani în dată acolo, noi ați dat bani în dată acolo, noi ați dat bani în dată pe amenză, rutieră, mișeie, adică administrativii sunt toate. Și el, pe vreme și el spune așa, băi oameni buni, la Uzbekistan, că și mai mare corupție universitate care era acolo. Spune, banii care îi dați la stat, puneți-i în buzunare. Dar pe cei care îi puneți în buzunare, dați-i la stat. Eu astăzi așa arăt și ce îi dați voi la stat astăzi, puneți-i vouă în buzunare. Dar și vă rămâne vouă, dați la stat, dați la viu. O întrebare și mai mult să-ți finisesc. Cu câini vagabonzi, eu n-am putut pe la urmă tot și... Este bine. Să-ți spun întrebare. Eu n-am răspuns. A, cer scuze. Eu tot n-am răspuns. Cer scuze.
Dar și acum răspunsul care dorește. Dacă îmi permiteți, întrebări, am ascultat fiecare candidat, fiecare al prevederilor. Eu sunt cunosc lucrurista, eu am fost 7 ani și în București, în tenderul Ministerului Pașamentului. Întrebarea cu investiția asta lucru foarte serios. Și e cel mai principal, ce este o primărie. Eu văd numai decât distris proiecte și numai decât proiecte de hotărâri la guvern și prin fondurile care v-au spus aici. Și mai văd o întrebare care aici pe loc trebuie rezolvată. Eu din stat aș face analiză și evidență la toți agenții economici, la toți terenurile care sunt, la toți agenții care sunt pe teritoriul prelevii statului principal asta, eu aș face o analiză ca să vedem care, cum, ce este și ce bani s-a duc în colosul primăriei Sângurei. Dacă și bani rămân ei, mulțumim. Mulțumim frumos. Eu le-aș dori domnilor care vor să fac cu bani. Vă spun că pe unul din zile să lucrez, să vadă cum se...